Încep cu Gianina, care ne întreabă foarte punctual dacă ne culcăm certați sau facem noapte albă până ajungem la o înțelegere. Asta e o întrebare foarte, foarte bună. În momentele astea în care ne apare gândul că mai bine singur, n-am nevoie de tine, mie mi se întâmplă foarte frecvent în conflicte. În relații de cuplu s-a mai temperat, dar și profesional îmi apare. Când trăiesc conflicte suficient de intense, ce mi-a trebuit mie organizația asta? Sau ce am avut eu nevoie să fac asta? Ai o relație, automat ai parte de o serie de conversații dificile, de debate-uri, de conflicte, scandaluri, certuri, cum vrei tu. Mai mult decât atât, el spune că aceste conflicte sunt endemice relațiilor și anume asta înseamnă că ele trăiesc în relație. Eu intrasem pe filmul meu cu Eu nu înțeleg. Am făcut asta, eu nu înțeleg ce e greșit, eu nu înțeleg de ce nu e bine și la un moment dat stăteam pe scaun așa cu capul în jos și m-am trezit cu o pernă în cap. Care a fost reset complet. Orice conflict este o oportunitate de creștere, de transformare, de dezvoltare, de îmbunătățire a calității vieții, pentru că faptul că amândoi s-ar putea să aibă dreptate și cred că această diferență dintre cele două paradigme sau perspective, gândirea cauză-efect și gândirea lineară sau gândirea circulară, s-ar putea să fie unul dintre cele mai importante aspecte, Paul, atunci când vine vorba de gestionarea constructivă a conflictelor. Sunt și situații în care îți sare muștarul și reacționezi reptilian, dacă e să folosim un limbaj arhaic din neuroștiințe și după aceea ai de reparat demiciu, pentru că noi așa suntem oameni. În momentele alea de intensitate, în picurile de activare care poate să dureze zile în funcție de intensitate, sigur. sau și poate chiar săptămâni și de miză, că ți se modifică emoție, cogniție, fiziologie, tot. Da, și atât de important în momentele respective, apropo de ce ne spune teoria axată pe acceptare și angajament, să nu credem ce gândim. Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Salutare, oameni buni! Suntem la episodul 2 din sezonul făcut împreună cu prietenii și partenerii de la pagina de psihologie și episodul de azi este despre știința conflictelor. Știința, arta, utilitatea conflictelor. E un episod realizat împreună cu omul care a adus revoluția relațională în România, nimeni altul decât Gaspar Gheorghi, psiholog clinician, terapeut relațional, autor, un om care a contribuit major la promovarea sănătății relaționale, a inteligenței emoționale și a științei conexiunii umane pentru publicul din România, cofondator al comunității Pagina de Psihologie, al Asociației Multiculturale de Psihologie și Psihoterapie, al Academiei de Terapie Imago din România, unul din cei mai influenți oameni în zona psihologiei contemporane românești. O bucurie ca de fiecare dată să l-am alături de mine în studio. Alături de Gaspar, azi o să povestim așa: despre miturile pe care le avem în relație cu subiectul conflictelor. O să vorbim despre perspectiva liniară a relațiilor, respectiv despre o perspectivă nouă, circulară, și cât de important este să putem face tranziția de la una la alta. O să vorbim despre o temă foarte interesantă care mie îmi place mult și anume călăreții apocalipsei când vine vorba de relații și de felul în care comunicăm în ele, cât și antidotul pentru fiecare, critică, defensivitate, împietrire, beligeranță și altele. O să aveți o grămadă de exemple și din viața mea și din viața lui Gaspar și din mediul personal și din relații de cuplu și din zona profesională, așa că fără să o mai lungim, abia aștept să urmăriți episodul ăsta. Vă mulțumesc că sunteți cu noi, îți mulțumesc că ești aici, bine ai venit! Episodul cred că 2, nu știu, nu mai știu pe din afară ordine, Vlad ne confirmă că este episodul 2, deci după ce am pus în primul episod fundația despre relații, acum intrăm în conversația despre conflicte în relații. E o temă, cred, foarte relevantă, foarte prezentă și în relațiile de cuplu și de altă natură și aș vrea să te întreb pentru setarea cadrului, care sunt cele mai mari mituri despre conflicte, tu având proaspăt și o carte scoasă pe subiect, deci numai bine. Dacă ne gândim la modul general, mintea umană are tendința de a crede că o relație în care apar conflictele înseamnă că este o relație disfuncțională și dacă ne certăm în relația de cuplu, de exemplu, sau în relația profesională, înseamnă că nu suntem în locul potrivit și cu persoana potrivită. Și mai există de asemenea și această convingere pe care o aducem mulți dintre noi de acasă, că cei oameni care se ceartă sunt în ghilimele oamenii răi.
e ceva în neregulă cu ei, pentru că oamenii buni, oamenii cu credință în Dumnezeu, dacă vrei, oamenii care știu să fie maturi din punct de vedere psihologic și emoțional, nu se împiedică în astfel de elemente mărunte, cum ar fi conflictele. Și apoi de aici derivă o serie de alte micromituri, aș îndrăzni a le numi. De exemplu, acum e tensiune în relație, dar dacă gestionăm cu bine această tensiune, de aici încolo nu o să mai fie probleme. Niciodată. Exact. Sau, pentru a gestiona cu bine un conflict, e nevoie să găsești soluția pentru acel conflict, rezolvarea, și asta înseamnă că de aici încolo nu o să mai ai o dificultate pe acel subiect. Sau în gestionarea corectă, în ghilimele, a unui conflict, e de ajuns la concluzia că unul are dreptate și celălalt greșește. Și evident că de cel mai multe ori avem tendința de a crede, de a spune că adevărul e de partea noastră și că de fapt celălalt e cel care greșește. Și mai e un aspect interesant pe care îl văd des în relațiile de cuplu, în terapiile de cuplu, dar cumva și în peisajul politic românesc, mai ales atunci când vine vorba de alegeri, și anume rezolvarea sau soluția pentru conflicte ar trebui să fie una rațională și nu emoțională. Atât de ușor punem fie pe femei această etichetă că în gestionarea conflictelor ele sunt mult prea emoționale, dar și atunci când vine vorba de subiecte ample, intense, cum ar fi alegerile sau multe alte aspecte care influențează comunitatea, să spunem că trebuie să fie o alegere sau un vot rațional, condițiile în care neuroștiința ne spune foarte clar că nu există partea din creier care e doar rațională și partea care e doar emoțională, adică totul e un sistem, e un complex nu doar că e un sistem, dar emoția primează în fiecare dintre deciziile noastre. Fără inputul ăsta emoțional nu există rațiune pură. Bun. Așa că astea ar fi câteva dintre miturile care sunt prezente și care cumva ne sabotează relațiile fără să conștientizăm, pentru că în momentul în care aceste mituri sunt prezente, comportamentele, acțiunile, preferințele, tendințele noastre comportamentale sunt influențate de aceste credințe și e de lucrat cu ele. Și dacă astea sunt miturile și înțeleg de la tine că sunt mai degrabă lucruri care nu ne ajută, sunt niște convingeri, niște perspective care nu ne servesc, în toată experiența ta și în cabinet și în toată documentarea pentru carte, cum ar trebui să ne uităm la conflicte? Ce sunt ele de fapt și la ce ajută? Știința relațiilor ne spune destul de clar, și aici John Gottman e foarte categoric, și anume ai o relație, automat ai parte de o serie de conversații dificile, de debate-uri, de conflicte, scandaluri, certuri, cum vrei tu. Mai mult decât atât, el spune că aceste conflicte sunt endemice relațiilor și anume asta înseamnă că ele trăiesc în relație. De asemenea, merită să ne uităm la conflicte, apropo de teoria Imago, care ne spune că orice conflict este o oportunitate de creștere, de transformare, de dezvoltare, de îmbunătățire a calității vieții, pentru că de regulă aceste ciondăneli, aceste perspective care se bat cap în cap, idei care se bat cap în cap, apar în momentul în care noi am ajuns la un prag. Apar în momentul în care nu reușim să gestionăm lucrurile într-o manieră inteligentă din punct de vedere relațional, cu ceva mai multă deschidere din punct de vedere emoțional, că nu suntem suficient de flexibili, deci cumva sunt niște indicii ale faptului că ar fi de făcut o schimbare. În dinamică, în percepție, în raportare, în atitudine, și pentru a putea să ne creștem competența relațională, e nevoie să acceptăm conflictele. E nevoie să permitem conflictelor să existe, fără să ne speriem ca niște copilași, că aici e de cele mai multe ori provocarea. Venim de acasă cu toate aceste amintiri, venim de acasă cu modul în care s-au certat părinții noștri, bunicii noștri, profesorii ne-au certat la școală sau în diferite contexte academice, și atunci sunt foarte multe emoții care n-au fost integrate, sunt foarte multe emoții care n-au fost procesate. Frică, furie, tristețe, rușine, vinovăție, și în momentul în care noi suntem colegi de serviciu, de exemplu, și e stres în echipa noastră din vari motive, pentru că e un deadline, pentru că
ne-am întors din vacanță și încă părți din noi nu și-au intrat în ritm și parcă sunt cu atenția aceste părți în altă parte, în vacanță, mi-e greu să mă trezesc dimineața și așa mai departe, și această energie care nu e tocmai plăcută. Și în momentul în care eu mă întâlnesc cu aceste emoții, automat voi accesa și bagajul emoțional pe care l-am adus cu mine din trecut și care nu a fost așezat, care nu a fost pus în compartimentul potrivit. Și ieșind la suprafață, există și aceste strategii despre care noi vorbim în acest sezon de podcast, și anume mecanismele de adaptare, de supraviețuire, care acolo și atunci m-au ajutat, dar în prezent sunt disfuncționale. Și anume evitarea emoțiilor, în acest caz, nu face altceva decât să creeze și mai multă tensiune. Pentru că în momentul în care noi amândoi ne dăm seama că e tensiune, dar evităm conflictele, pentru că în echipa noastră oamenii nu se ceartă, pentru că oamenii inteligenți din punct de vedere cognitiv nu se coboară la acest nivel la care să aibă conversații dificile și așa mai departe, în momentul respectiv distanța dintre noi va fi și mai mare. Comparație cu situația în care spunem da, toate echipele se ceartă. Mai mult decât atât, conflictul este o oportunitate de creștere și de transformare, de creativitate, de ce vrei tu. Hai să ne așezăm să vorbim despre ce se întâmplă. Despre faptul că am avut 3 săptămâni de vacanță și acum în prima săptămână de muncă tu vrei să fiu la fel de ager și la fel de sclipitor cum am fost în perioada de dinainte de vacanță. Sunt o ființă umană cu un sistem nervos, am nevoie de o perioadă de adaptare. E foarte important să-mi permit această perioadă de adaptare. Deci atunci când îmbrățișăm conflictul, totul se schimbă major, față de situația în care vine mintea și îmi spune că dacă mă cert cu Paul înseamnă că vor fi consecințe, mă dă afară din echipă, o să-mi pierd privilegiile, va fi un an de rahat, e abia ianuarie sau februarie 2026 și deja uită câtă energie negativă. Nu ajută această poveste. Eu ce înțeleg și mi se pare util, gândindu-mă la perspectiva pe care ne-o împărtășești, e așa că, practic, conflictele sunt un mijloc care ne duc de unde suntem la o forma noastră împreună de a fi mai bună, mai integrată, mai cu nevoile amândurora pe masă, la lumină, discutate și așa mai departe. Procesul s-ar putea să nu fie plăcut, că ne taxează bugetul ăla de energie. Exact. Că de cele mai multe ori când se întâlnesc perspective diferite, chit că le comunicăm constructiv sau mai puțin, o să existe un consum de energie. Eu trebuie să depun efort să-mi dau seama ce simt, ce nevoie am, unde sunt, să-ți împărtășesc asta cât mai constructiv. La fel, tu trebuie să-ți dai seama. Deci, conflictele presupun consum de energie și asta n-are cum să fie pentru sistemul nostru plăcut, pentru sistemul nostru nervos plăcut. Pe de altă parte, dacă reușim în capul nostru să le resemnificăm un pic, să ne uităm la ele ca ceva ce trebuie să evităm cu orice preț, și mai degrabă drept ceva care ne duce la etapa următoare, ori a noastră, ori a relației, ori ambele, asta ne ajută într-adevăr în momentul în care acceptăm că pe lângă conflictul destructiv, pentru că de cele mai multe ori când vine vorba de ceartă, la asta ne gândim, la ceva extrem de dureros, împovărător. Da. Exact. Atunci când ne ajutăm cumva noi pe noi să acceptăm că pe lângă această formă de conflict destructiv există și un conflict benefic, constructiv, favorabil, în momentul respectiv deja perspectiva va fi foarte diferită. Bun. Până în momentul ăsta sperăm că sunteți deschiși la perspectiva că conflictele poate să-și ajute și să fie bune. Acum, mă uit și la comunitatea de membri aici care s-a devenit mai numeroasă un pic între timp. Bine ați venit, oameni buni! Așteptăm întrebări dacă aveți, până când vin ale lor, continui cu ale mele. Am vorbit de mituri, am vorbit de utilitatea conflictului și ce poate să facă pentru noi. Vreau să te invit să ne vorbești un pic de provocarea și lecția asta a integrării diferențelor dintre noi. Noi am vorbit încă din episodul 1 despre asta un pic, despre ideea că în relație să întâlnesc cu oameni diferiți care să pot ajuta unul pe celălalt să crească. Cum arată asta aplicat în conflicte? Dacă ne uităm la cauza sau baza de la care pornesc cele mai multe conversații dificile, o să vedem că e o
provocare, o stângăcie în a face spațiu pentru realitatea ta și realitatea mea. De cele mai multe ori aceste diferențe de viziune, de opinie, de comportament, de alegere, creează acest disconfort pentru sistemul nostru nervos, care se simte un pic mai în largul lui în momentul în care ție îți plac exact aceleași viziuni politice care îmi plac și mie, de exemplu, sau avem aceeași raportare față de există Dumnezeu sau nu există Dumnezeu, sau față de parenting, sau față de dinamica sexuală, sau față de bani, exact. Da. Deci în momentul în care există aceste informații care la fel se regăsesc sau destul de asemănători și în mintea ta și în mintea mea, acolo nu prea e loc de conflict. Mai degrabă, la un moment dat, s-ar putea să apară un soi de plictiseală, un soi de monotonie, un soi de... Ok, și acum... Pe modelul prea mult la fel, nu-i provocator, e confortabil, dar din confortul ăla poate să apară monotonie și plictiseală. Pentru că ai rămas cu noi până acum, sunt sigur că ai găsit ceva interesant și relevant pentru tine în conversația asta. Dacă simți să ne oferi o formă de mulțumire pentru conținutul de pe canal, cel mai simplu mod și cu zero costuri pentru tine este să ne ajuți cu un subscribe și cu un mesaj în comentariile de mai jos. Ne motivează să știm ce anume găsești valoros în episoade, iar numărul de subscriber contează și pentru parteneri și pentru sustenabilitatea proiectului. Înseamnă mult pentru echipa noastră și ne ajută atât la moral cât și la a aduce informația asta la cât mai mulți români. Așa că hai să facem asta împreună. Îți mulțumesc tare mult și acum revenim la episod. Exact. Okay. Și asta ne arată și foarte multe cercetări care se fac în știința relațiilor, cu o relație lipsită de conflicte sau partenerii din relațiile fără conflicte, parteneri și de viață personală și profesională, nu sunt neapărat mai fericiți. Mai degrabă, o relație în care nu există conflicte pare să fie o relație apatică, pare să fie o relație care e lipsită de energie, de vitalitate, în care nu mai există acest potențial de creștere, transformare și așa mai departe. Însă în momentul în care vedem perspectivele diferite, în momentul în care auzim păreri diferite, în momentul în care citim postări care au un conținut foarte axat pe, nu știu, o perspectivă asupra lucrurilor care e foarte diferită de a mea, în momentul respectiv sistemul nostru nervos se stârnește. În momentul respectiv apare o încărcătură emoțională sau apare experiențele emoționale, ca să rămânem în limbajul Lisa Feldman Barrett, și avem tendința în momentul respectiv de a spune că dacă simt această încărcătură emoțională negativă, e din cauza ta. E din cauza celui care a făcut postarea respectivă, e din cauza celui care a spus, adres și așa mai departe cumva. Nu avem această disponibilitate sau această umanitate, dacă vrei, de a face spațiu pentru această încărcătură emoțională și de a spune, da, a fi om înseamnă și a simți. A simți înseamnă a trăi și experiențe mai puțin plăcute, dar faptul că trăiesc aceste experiențe mai puțin plăcute nu înseamnă că cu unul dintre noi e ceva în neregulă. E doar un indicator sau, dacă vrei, un mesaj al faptului că avem de purtat niște conversații, că e nevoie să avem un dialog amplu în care să vedem care e cu adevărat perspectiva, care este cu adevărat viziunea. Și aici poți avansa în acest dialog dacă faci spațiu pentru emoțiile tale, eu pentru emoțiile mele, să nu le înghit, să nu le neg, să nu le minimizez, ci cumva să-mi permit să le trăiesc în corpul meu. Și după aceea, odată ce am făcut loc pentru aceste încărcături emoționale, o să-mi fie un pic mai ușor să fac loc și pentru viziunea ta asupra lucrurilor. Pentru că diferențele aici devin din nou complicate, pentru că sunt acolo toate aceste bagaje emoționale, nu mai avem spațiu psihic pentru adevărul celuilalt, pentru realitatea celuilalt, pentru perspectiva celuilalt. În momentul în care eu mă deschid la minte și spun, da, nu sunt de acord cu felul în care vezi tu lucrurile, însă sunt foarte curios și dornic să înțeleg care e sensul din spatele viziunii tale. În momentul în care fac asta, realitatea mea se flexibilizează. În momentul în care fac asta, poate să fie un exercițiu excelent de autocunoaștere și dezvoltare personală, pentru că mi-arată care sunt părțile mele sau punctele mele de creștere, unde sunt subiectiv, unde poate sunt prea rigid în gândire, care sunt aspectele pe care le-am negat. Are sens? Foarte mult.
Eu în timp ce ne împărtășești asta mă gândesc că pentru a putea să fac spațiu pentru emoțiile mele și apoi să fiu disponibil să observ, să aud, să fiu martor la realitatea ta, trebuie să am energie. Deci conversațiile astea în mintea mea, mai într-o cheie neuroștiințifică, iar gândindu-mă la modelul ăsta al lui Lisa Feldman Barrett cu bugetarea energetică, ideal e să le purtăm când avem niște disponibilitate energetică și unul și celălalt. În experiența mea, dincolo de teorie, de toate astea, cele mai complicate conversații care s-au terminat prost, cu distanță mai mare între noi decât cu cât a început, au fost alea pe care le-am purtat când ori unul, ori celălalt, ori amândoi, eram cu bugetul energetic jos direct, adică seara după o zi intensă la muncă. După o conversație ori cu aceeași persoană, ori cu altcineva tensionantă care a sărăcit bugetul ăsta de energie și următoarea a început dintr-un spațiu în care efectiv nu era bandă, disponibilitate pentru lucrurile astea. Bun, deci... Și are foarte mult sens ceea ce spui, într-adevăr, atunci când sistemul nervos este supra-solicitat, e mai greu să faci spațiu pentru perspectiva celuilalt. Însă, de asemenea, cred că nivelul nostru de energie poate crește un pic în momentul în care introducem în scenă acest factor de curiozitate față de perspectiva celuilalt. Pentru că de cele mai multe ori nivelul nostru de energie scade sau e foarte sub prag în momentul în care eu mă străduiesc să-l conving pe celălalt și celălalt opune rezistență. În momentul în care eu sunt fer convins că adevărul meu e singurul. Exact. Și în momentul în care am făcut asta o dată, de 2 ori, de 3 ori, evident că într-o zi încărcată, cu nivel ridicat de stres la sfârșitul zilei, când mai încerc să fac asta, nu vor ieși lucruri prea bune de acolo, pentru că conversația va escalada. Însă în momentul în care nu am suficient de multă energie și am spus, ok, vreau să gestionez lucrurile altfel și anume vreau să înțeleg perspectiva lui Paul. Vreau să văd și adevărul lui, care nu înseamnă că voi renunța la adevărul meu sau la perspectiva mea. Și în momentul în care ai această curiozitate, deja nivelul de energie poate să crească un pic. Uite, vreau să te întreb ceva practic, dacă ai vreo situație din propria viață, ori de la birou, ori acasă. În momentul în care perspectiva pe care o auzi la celălalt îți apasă ceva butoane emoționale sensibile, cum faci să rămâi în spațiu de curiozitate și deschidere? Eu îmi propun câteodată să rămân în spațiul ăsta, doar că în timpul discuției, mai ales când n-am energie, când sunt după o perioadă încărcată, nu știu, mi-am găsit locul de parcare luat, exemplul meu veșnic, criteriul corectitudine. Deci când se atentează la ceva ori emoțional, ori moral care contează pentru mine mult. Observ în momentele alea, efectiv ca în viziunea lui Daniel Siegel, cum mi se îngustează focusul atenției. De la un platou sau un plan al posibilității ajung în picul, în vârful ăla de activare și sunt curios tu cum faci, poate chiar în cabinet sau în relația de cuplu sau în relația cu colegii din business, ca atunci când auzi ceva care te întărâtă emoțional, nu e doar e diferit de mine, dar n-am nicio miză, e diferit de mine și am o miză, cum faci să rămâi curios și deschis? Depinde. Sunt situații în care s-ar putea ca disponibilitatea de timp să fie atât de mică, încât tot ceea ce pot face e, hai să parcăm acest subiect și reluăm într-un moment în care avem ceva mai mult spațiu mental, mai mult timp, suntem odihniți, mâncați și așa mai departe. Okay. Există și varianta în care îi spun celuilalt, e un subiect care mă apasă și am nevoie de timp de procesare. Pentru că mă apasă atât de tare încât sunt tentat a te responsabiliza pe tine, însă pentru că e încărcătura atât de mare îmi dau seama că e vorba despre bagajul cu care am venit eu de acasă. Și tu în momentele alea ai luciditatea să spui asta? În, nu știu... 60%, 60% din cazuri. Sunt și situații în care îți sare muștarul și reacționezi reptilian, dacă e să folosim un limbaj arhaic din neuroștiințe, și după aceea ai de reparat damage-ul, pentru că noi așa suntem oameni, adică e atât de
de important de punctat faptul că atunci când ne propunem să devenim mai competenți din punct de vedere relațional, vom greși mai mult decât am fi greșit înainte de a ne propune asta. Deci dacă cineva vrea să își cultive în 2026 capacitatea de a gestiona conflicte într-un mod matur, emoțional, inteligent și așa mai departe, permisiunea de a greși este extrem de semnificativă și de-a dreptul necesară. În momentul în care, în calitate de lider, de exemplu, n-ai cum să ghidezi lucrurile fără să o dai în bară. Absolut. Fără să repezi la un moment dat pe cineva, fără să minimizezi la un moment dat perspectiva cuiva, fără să disprețuiești la un moment dat neintenționat ideea cuiva și așa mai departe. Însă nu cred că greșeala este cea pe care trebuie să punem atât de mult focus pe cât se întâmplă în societatea românească, ci mai degrabă pe cum pot repara damage-ul care s-a creat. Așa că în celelalte 10% din cazuri în care m-am prins că am greșit, în 60% gestionez lucrurile bine, în 10% m-am prins că am greșit, în 30% sau câte mai sunt, 20% vin colegii și îmi spun, băi, hai să gestionăm lucrurile altfel. Dar în cele 10% în care m-am prins că am greșit, e atât de important să îmi asum oare ce din mine s-a stârnit și cum am contribuit și eu și celălalt la acest punct. Pentru că dacă tu vii și îmi spui ceva ce este foarte diferit de perspectiva mea, dar o spui într-o manieră în care există respect, o spui într-o manieră în care nu am experiența faptului că disprețuiești sau minimizezi perspectiva mea, ci vii și îmi spui, Gașpar, înțeleg, da, uite, poate am și oglindit, poate am și validat, însă uite cum se văd lucrurile de la mine. În momentul în care dai dovadă de această atitudine și eu voi putea să fiu suficient de flexibil din punct de vedere mental, încât chiar dacă mi se strânge stomacul, chiar dacă s-a încordat musculatura, să nu intru în acel fight, în acea luptă de putere care escaladează. Să în momentul în care și atitudinea ta e ceva de genul, tu de fiecare dată, tu întotdeauna, iar mă freci la ridiche cu chestii de genul ăsta, în momentul în care și din partea ta există ostilitate sau dispreț, intrăm într-o spirală, evident că dansul... escaladăm, exact, se îngustează perspectiva. Ok, uite, am câteva întrebări de la oamenii care sunt cu noi aici. Cred că este cea mai activă grupă de până acum, pentru că și tema cred că e intensă. Încep cu Gianina, care ne întreabă foarte punctual dacă ne culcăm certați sau facem noapte albă până ajungem la o înțelegere. Asta e o întrebare foarte, foarte bună și în societatea românească, dar nu numai, există acest mesaj pe care l-am auzit la bunici, străbunici, dar am auzit asta și la colegi din alte țări, exact, că nu ne culcăm niciodată supărați. Știința relațiilor vine și ne spune că ar fi de nuanțat aici lucrurile. Un cuplu real, un cuplu adevărat, cel mai probabil va experimenta și nopți în care partenerii se culcă supărați, deconectați, certați și așa mai departe, pentru că viața e complicată. Pentru că nu o să poți de fiecare dată să rămâi în dialog sau să aprofundezi un subiect în așa fel încât să ajungi la acest deziderat. Așa că din punctul meu de vedere or să fie astfel de momente. Important e să nu fie majoritatea episoadelor dintr-o relație de cuplu. Te întreb dacă rezonezi cu perspectiva asta. Pe mine ce mă ajută mult, mai ales în cuplu, când apar conflicte înainte de a ne culca, e chiar dacă n-am rezolvat diferența, să există o formă de comunicare, fie ea și non-verbală, că suntem ok. Că după conflict te iau în brațe sau țin mâna pe tine sau când ne culcăm mă lipesc cumva de tine, care pentru mine înseamnă foarte mult, că îmi dă sentimentul că ok, it's a bump in the road. Păstrată. Da, e un speed bump, cum îi spune, de nivelare, de încetinire. Nu e un pericol care atentează la fibra relației. Da, da. Ceea ce pentru mine face o diferență mare. Îmi vin în minte și conflicte unde după ce a existat discuția dificilă sau discuția cu multă încărcătură, a fost stonewalling, silent treatment, fiecare în bucățica lui de pat sau poate chiar dormit în altă cameră, care n-a făcut decât a doua zi ne-am trezit cu aceeași energie sau mai rău. Versus alea în care, ok, n-am ajuns la o concluzie, eu în continuare nu știu cum să adresăm asta, poate nici tu nu știi, dar
Ne oprim aici în seara asta, poate vorbim mâine, poate vorbim în weekend când avem mai multă energie, poate vorbim în terapia de cuplu dacă ne ajutăm de așa ceva. Dar o formă de atenție, că mă duc să-mi fac un ceai, vrei și tu un bid, Respectul e atât de important să rămână în continuare și grija față de relație și politețea și mesajul ăsta că asta nu e ceva care încheie relația. Da. Pentru mine fac o diferență mare. Și asta e minunat dacă pot partenerii de cuplu să păstreze această formă de conectare. Eu recunosc că și în relațiile mele trecute și în relația actuală au fost momente în care n-am putut să fac asta. Au fost momente în care această împietrire a fost atât de puternică încât o zi, 2, 3 și acum dacă stau să mă gândesc, e valabil nu doar pentru relațiile de cuplu, ci și pentru relațiile profesionale. M-a furat atât de mult trecutul și ecoul traumelor, al durerilor a fost atât de puternic, încât dacă ar fi venit colegi, de exemplu, să inițieze o formă de conectare, i-aș fi perceput ca fiind agresivi. Am nevoie în astfel de momente de o formă de respect care să implice faptul că zona mea sau, nu știu, spațiul meu personal nu va fi invadat de către întrebările tale sau, nu știu, atingerile tale. Adică uneori sistemele nervoase pot să fie extrem, extrem de ușor stimulate într-un mod negativ de gesturile umane, de gesturile blânde. De-aia e bine să verificăm, dar dacă vedem că celălalt e în continuare reactiv, să nu ne supărăm foarte tare, să ne păstrăm disponibilitatea. Pe principiu mergi la bucătărie și îți faci un ceai și mă întrebi, Gașpar, vrei și tu ceai? Nu o să-ți răspund dacă sunt foarte, foarte supărat, dacă partea mea de copil interior a pus complet stăpânirea asupra mea. Dacă tu după amiază nu mă mai întrebi, asta o să mă supere iar. Dacă mă întrebi, s-ar putea să nu trec cu vederea întrebarea ta de această dată, ci doar să spun nu vreau. Dar deja m-am apropiat un pic. Știi ce mă duce cu gândul ce povestești? Faptul că e util în conflicte și nu numai să și știm unul despre celălalt. Să ne cunoaștem, da. Să ne cunoaștem și în context profesional și personal și personalitate și istoric, poate, pentru că, uite, eu sunt foarte diferit din punctul ăsta de vedere. Mie nu-mi vine în minte o relație de cuplu în care la un conflict, dacă încerci să te apropii fizic de mine, să nu primesc asta. Dacă continui conversația sau încerci să faci biduri verbale, pariuri, cum să le zicem noi, tranzacții verbale, ce faci, cum ești, poți să răspund monosilabic, pentru că strategia mea încă de când eram mic a fost asta. În conflicte adormeam plângând singur la mine în cameră. Înghețul, retragerea, izolarea, coconul, armura. Dar uitându-mă la ce mă înmoaie foarte tare, e dacă simt că mă drăgălești fizic. Și iată, împărtășim exemplele astea că suntem doi bărbați, amândoi cu strategia asta a retragerii, izolării, înghețului, dar cu nevoi în conflicte diferite, ceea ce mă duce cu gândul la cât de important e să vorbești despre ce ai nevoie în momentele alea, măcar post factum. După ce a avut loc conflictul, să povestim, băi, uite, pentru mine în momentele alea, că mă retrag nu înseamnă că nu te iubesc, că nu mai vreau o relație, eu așa mă reglez. Sau poate o parte din mine în momentul respectiv chiar nu mai vrea relație. Dreptul, adică o parte din mine a fost ferm convinsă că nu te iubește absolut deloc. Mi-e place perspectiva asta din IFS, adică nu am fost eu în totalitatea mea care în momentul respectiv am respins, a fost doar o parte din mine care a perceput lucrurile diferit. Bun. Ioana ne întreabă așa, cum procedăm în cazurile în care nu ne afectează conflictul în sine, ci reacția partenerului cu care avem conflictul, de exemplu, ridică tonul, care lui sau ei îi se pare normală reacția asta și practic, ce zici tu, Ioana? Practic un conflict între o persoană hipersensibilă și una colerică. Mă rog, aici e cu etichetă. Ideea asta de nu diferența mă supără atât de tare, ci reacția ta la diferență. Conflictele, pentru a fi gestionate suficient de bine, e indicat să vină și cu niște limite.
Și dacă eu țip acum la Paul pentru că imaginez o parte din mine crede că asta e modalitatea prin care te voi putea convinge pe tine să faci ce vreau sau să crești ce vreau și așa mai departe, asta am putea spune că e o formă de naivitate. E tot copilul din mine care undeva, cândva a învățat că dacă zbeară suficient de mult, dacă țipă suficient de mult, dacă dă din mânuțe, din picioare și așa mai departe, va beneficia de atenție. Însă slabe șanse ca Paul în momentul respectiv să aibă o stare de receptivitate, curiozitate. Exact. Și nu doar atât, ci să mă oglindez, să mă validez și să empatizez cu trăirea mea. Mai degrabă e ușor de imaginat varianta în care Paul spune: Gașpar, mi-aș dori să vorbim despre acest subiect, însă am nevoie să cobori vocea. Și dacă îmi spui și a treia oară și n-am coborât vocea, atunci e bine să vii și cu punctarea unei consecințe firești și naturale, și anume eu voi ieși dacă nu vei face asta. Și am un exemplu foarte clar pe care l-am prezentat și în cartea Când conflictul are sens. E un episod avut în urmă cu mai mulți ani în interacțiunea cu unul dintre colegii mei de serviciu cu care avem o relație de lungă durată. Deci cumva e un sentiment de siguranță, de familiaritate, am trecut prin multe împreună și era sfârșit de an, amândoi eram epuizați, era perioada pandemiei, anii au fost mai solicitanți decât înainte de pandemie și a pornit de la o chestie absolut banală, conversația dificilă. Eram în depozitul paginii de psihologie și i-am spus acestui coleg cu care nu avem neapărat o relație ierarhică, luăm decizii împreună, adică avem un business împreună, da. Nu vreau să dau prea multe detalii ca să-i păstrez cât de cât confidențialitatea. Așa, și îi spun acestui coleg: sunt foarte epuizat, mâine vreau să-mi iau o zi de detox digital. Asta înseamnă că nu răspund la telefon, nu-mi deschid calculatorul, absolut nimic. Simt că singura modalitate de a-mi relaxa sistemul nervos e să... Și el îmi spune: păi și acum te-ai trezit? Acum, în noiembrie, când e atât de multă muncă și totul e atât de intens și o parte din mine s-a blocat, m-am uitat la el și am zis, da, acum, pentru că acum sunt extrem de epuizat, fără să-l întreb, păi ai nevoie de mine neapărat mâine, adică e ceva ce... În fine, situația a escaladat atât de mult, Paul, încât la un moment dat m-am uitat la acest coleg, poți să-mi jur? M-am uitat la acest coleg și am zis: te bag în pizda mătii. N-a auzit asta niciodată de la mine, nu doar el, dar nici alți colegi. Adică e ceva ce e foarte departe de felul meu de a fi. S-a uitat colegul la mine și a zis: Gașpar, oprește-te. Și adică eram atât de turat și am foarte clar și acum în minte imaginea în care s-a dus după un raft, cum eram în depozitul paginii, încerca cumva să reducă daunele conversației dificile, a zis ceva, din nou am zis: te bag în pizda mătii, a doua oară și a zis că a treia oară nu mai tolerez asta și a ieșit. A ieșit, mi-am dat seama și în momentul în care am spus prima dată XYZ și în momentul în care am spus a doua oară XYZ că nu e în regulă, dar a fost atât de eliberator pentru o altă parte din mine, a fost atât de satisfăcător încât el a ieșit, eu am ieșit din depozit, el s-a dus în biroul lui, eram la etaje diferite, eu m-am dus în biroul meu și odată ce m-am așezat pe scaunul de la masa de birou, am simțit toată acea încărcătură energetică din corp, îmi țiuiau urechile, dar era o stare de eliberare, era o stare de făcusem ceva ce nu mi-am permis niciodată, pentru că crescând într-un mediu familial în care regulile au fost foarte stricte pe agresivitate, pe exprimare și așa mai departe, efectiv am început să râd. Ok. Am început să râd pentru că, pe de o parte, am știut că avem un istoric relațional despre care am sperat că va putea să ducă o astfel de tensiune, o astfel de imaturitate din partea mea. Pe de altă parte, am râs pentru că nu mi-a venit să cred că am fost în stare, că am fost capabil să fac o chestie de genul ăsta. Nu ne-am vorbit 2-3 zile. A fost o retragere completă și din partea mea și din partea lui. Cred că nici mesaje nu ne-am dat în perioada respectivă. N-am avut ziua de detox digital în ziua următoare, pentru că nu e așa, nu mi-am dat seama dacă are nevoie de ceva din partea mea, însă după 2-3 zile
în care l-am evitat, noi lucrând în aceeași clădire, i-am dat la un moment dat un mesaj și am zis, băi, vreau să vorbim despre ce s-a întâmplat. Și a fost atât de interesant să văd cât de diferite au fost reacțiile noastre în momentul în care ne-am reîntâlnit după acest interval de 2-3 zile. Și anume, eu am venit cu atitudine de genul, vreau să vorbim, îmi pare rău, vreau să-mi asum responsabilitatea și așa mai departe pentru ce am zis și am făcut, iar el a avut o strategie foarte diferită în care a îngropat totul și să mergem mai departe ca și cum nu s-ar fi întâmplat. Okay. Și am zis, da, ar fi o variantă și ar fi varianta cea mai simplă și confortabilă și pentru mine, însă vreau să vorbim și vreau să îmi exprim scuzele și așa mai departe pentru tot ce am spus. Și a fost atât de important pentru mine să aud și perspectiva lui pe care a fost dispus să o împărtășească, pentru că am înțeles că în momentul în care mi-a spus și acum ți-ai găsit și tu să ai ziua de detox digital, de fapt era vorba despre faptul că el avea nevoie de la mine de ceva. Adică era o chestiune pe care nici nu o verbalizase. Și la el e și frustrare că nu i-ai citit Exact. Și în momentul în care am înțeles că stai puțin, nu e vorba de faptul că el nu e de acord cu ziua mea de detox sau vrea să pună și mai mult efort și mai multă presiune, ci era acolo ceva în care avea nevoie de mine. Așa că a fost... Intens. Mulțumesc că ne-ai povestit asta, e și fan, mulțumesc. Se leagă foarte mult de ce întreabă Anca, cred că Anca răspunsul e destul de clar, mă gândesc. Întreabă dacă în momentele astea ajută să iei pauză și din ce ne-ai povestit aici răspunsul e extrem de util. Din astea, să pui mai mult focus pe expir, dacă mai poți să-ți controlezi vreo formă de respirație, să produci niște activare parasimpatică, să mergi, că mersul relaxează mult sistemul nervos. Pentru mine face toată diferența și uite, apropo de ce ai împărtășit că atunci când ai ajuns în birou te-a apucat râsul, mie mi se întâmplă după conflicte la, 5-10 minute de pauză să zic, am greșit sau am exagerat sau avea și omul ăsta dreptate. În momentele alea de intensitate e foarte similar modul meu de funcționare cu al tău. Eu asta am văzut și la ei mei, amândoi au genul ăsta de reacție, furie, emoția default la amândoi. N-am văzut momentele de reparare de care vorbești tu și de reconciliere, strategia implicită la care am fost și eu martor majoritatea copilăriei a fost asta de nu mai vorbim despre asta. Sau reîmpăcarea, reconectarea era cu servicii sau cu chestii non-verbale. Mama gătea pentru noi și ne împăcam mâncând împreună. Tata mă ducea la școală cu mașina, chiar dacă îl supărasem sau ceva de felul ăsta. Și observ și la mine că ca urmare a istoricului ăstuia mi-e destul de greu după conflicte să spun, uite ce am simțit, uite cum a fost pentru mine, aș vrea să vorbim. Asta e partea educată, unde am nevoie să fiu conștient, să fiu prezent, să am energie. Bun. Oameni buni, o să mai merg către, așa, double inhale, long exhale, ne zice Ioana. Bun. Vreau să te întreb acum despre ceva ce abia aștept să-mi povestești, că nu știu ce înseamnă asta. La mine în documentare aici zice așa, dualitatea particulă-undă și povestea și povara singurătății, strategii de genul maximizare, furtună de grindină și minimizare țestoasă. La strategii mai am o idee, dar zi cu dualitatea particulă-undă, că sunt curios cum se aplică asta și imaginez că e din fizică cuantică, dar cum se aplică în comunicare, în conversații dificile. Cred că a fost un episod în care am punctat un pic perspectiva asupra sinelui. Și ideea asta de particulă sine, eu sunt eu, tu ești tu, când în viziunea relațională suntem un întreg, contează schimbul de energie dintre noi, nu avem granițele astea atât de ferme. Asta a rămas cu mine și cred că am vorbit în episodul 1. Aplica conflictelor, sunt curios și poate pentru oamenii care n-au văzut episodul 1 să și reluăm un pic ideea asta, că e foarte valoroasă. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem.
În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajut să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajut să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Fizica cuantică poate să fie extrem de complicată și pe măsură ce o citesc îmi dau seama că nu o înțeleg absolut deloc. Însă mi se pare foarte provocator și aici Harville Hendricks, creatorul terapiei relaționale Imago, a fost cel care a început să integreze concepte sau idei din fizica cuantică în paradigma relațională. Și paradigma relațională integrează această perspectivă spunând că fiecare sine poate să fie perceput ca o particulă, dar știm că în același timp, din fizica cuantică, dacă e să aplicăm această teorie și asupra relațiilor, fiecare particulă are și starea de undă, adică e și partea asta de conectare. Și în momentul în care vine vorba de retragerea asta despre care am punctat legat de relațiile de cuplu, cine nu vorbește cu jumătatea de cuplu, o jumătate de zi, o zi, 2 zile și așa mai departe, e ca și cum ar fi colapsat în starea de particulă. Adică eu în acea perioadă, în acel interval de timp, mă raportez față de viață conștient, ca și cum cealaltă persoană nu ar exista, ar fi invizibilă pentru mine. Sigur că cealaltă persoană există, alte părți din mine mai mature ar putea să spună, stai puțin, voi vă influențați reciproc, chiar dacă nu vorbiți, pentru că în acest silențio stampa nu e ca și cum tu în capul tău nu ai duce mai departe conversația și așa mai departe. În momentul în care, de exemplu, 2 parteneri, cum am fost eu cu colegul meu, am escaladat conversația dificilă, noi am fost în starea de undă, amândoi. Adică nu am fost în starea de particulă doar, am fost și în starea de undă, doar că am perpetuat o energie negativă și eu și el. Cum ați fost în starea de undă? Că mie, prin retragere, în mintea mea, mă gândesc că fiecare... După a fost retragerea, dar în timpul conversației am fost în starea de undă. Adică a fost o conexiune în care noi am fost implicați amândoi prin niște cuvinte, prin niște gesturi, prin o anumită formă de atitudine și așa mai departe, doar că nu a fost genul de energie constructivă, nu a fost genul de energie care să promoveze siguranța. A fost mai degrabă genul de energie care a fost extrem de unsafe și pentru el și pentru mine. Și în momentul în care noi n-am mai vorbit, acolo într-adevăr e ca și cum am fi colapsat în această stare de particulă. Și la un moment dat unul dintre noi și-a dat seama, sunt fer convins că și mintea lui au fost astfel de... Și-a invitat la undă iar. Exact. La o undă care să fie evidentă pentru amândoi. Deci cumva la asta ne referim în momentul în care aducem în discuție aceste concepte din domeniul fizicii. Și mai era o parte din întrebare care povara singurătății. Da, pentru că în momentul în care e acest colaps în starea de particulă și nu accept atingerile care vin din partea jumătății de cuplu, inițiativele, invitațiile și așa mai departe, e ca și cum aș proteja. În momentul respectiv, mecanismele mele de adaptare și de supraviețuire din copilărie se pun în scenă. Și probabil că, într-adevăr, copilul nu a avut nicio altă variantă, nicio altă alternativă, însă eu, în calitate de adult, pot să-mi dau seama că, bun, nu vreau să fiu atins, îmbrățișat acum. Însă dacă continuă această atitudine o săptămână, o lună, 2, 3, bugetul meu de energie corporală are de suferit.
Adică nu e vorba doar despre faptul că nu-ți mai permiți să mă rănești, pentru că deseori vine în plan cognitiv, în plan conștient și această parte din noi care spune că dacă accept acum să mă îmbrățișez, e ca și cum ar fi o formă de lipsă de respect la adresa mea. Te-ai purtat înainte într-o manieră ostilă, m-ai făcut în chip și fel, m-ai etichetat, m-ai judecat, bla bla bla. Atât de ușor ne victimizăm în momentul în care conversația dificilă escaladează. Și în momentul în care eu m-am victimizat, a mă deschide față de atitudinea ta pro-relațională, ar putea să vină la pachet cu multă vinovăție sau rușine din punctul meu de vedere. Mai ales dacă acest mindset de victimă e extrem de prezent. Însă și-a rămâne blocat în acest mindset de nu am nevoie, nu mă respecti, nu mă apreciezi, a fost o minciună tot ce a fost între noi până acum, mai păcălit, mai manipulat și așa mai departe. Și-a rămâne în această stare o lungă perioadă de timp, e lipsit de, nu știu, înțelepciune, pentru că din multe puncte de vedere business-ul are de suferit, familia are de suferit, dincolo de bugetul meu de energie corporală. Eu mai înțeleg și ideea asta acum că noi în esență ne naștem în relație acolo, suntem răniți și tot acolo ne reparăm ce povesteai și ce am vorbit în mai multe episoade în sezonul ăsta. În momentele astea în care ne apare gândul că mai bine singur, n-am nevoie de tine, mie mi se întâmplă foarte frecvent în conflicte, strategia mea fiind asta de izolare, minimizare, înghețare, armură, îmi apar gânduri, observ la mine gândurile astea, ce mi-a trebuit mie? În relații de cuplu s-a mai temperat, dar și profesional îmi apare. Când trăiesc conflicte suficient de intense, ce mi-a trebuit mie organizația asta? Sau ce am avut eu nevoie să fac asta? Ce am învățat în timp e să-mi dau seama că eu nu gândesc clar acum. Și oricât de intens e sentimentul ăsta, am nevoie să treacă o zi, 2, 3, câteodată o săptămână să-mi recapă luciditatea, moment în care îmi dau seama, nu, e mai bine cu colegii, e mai bine împreună, e mai bine să facem asta, dar în momentele alea, dacă aia e strategia mea, ăla e default-ul. Da, și asta e cumva o explicație foarte frumoasă pentru colapsul în starea de particulă. Exact așa se simte, că îmi place. E o explicație foarte bună pentru a justifica de ce credem că ne-ar fi mai bine fără conexiuni, pentru că nu e așa, toate conexiunile vin cu certuri și conflicte. Și am simțit să împărtășesc asta că poate că sunt oameni care ne privesc, ori membrii ai comunității, ori oameni care sunt pe YouTube cu noi sau în rețelele de podcasting, care au de luat decizii și profesionale. Băi, pornesc în soloprenoriat, mai lucrez în organizația asta, îmi fac o firmă, e mai bine în echipă, e mai bine singur și eu vorbesc din practică, nu din teorie, când zic că depinde foarte mult sau contează foarte mult să fii într-o stare de liniște când iei decizia asta, că altfel poate să fie foarte mult polarizat de circumstanțele ultimului conflict sau ultimei experiențe. Dacă ai trăit ceva foarte mișto împreună cu alții, poți să ai sentimentul ăsta, da, împreună fac o organizație. Dacă ai trăit ceva nasol cu colegii de la birou, poți să spui, bă, nu mai bine îmi dau eu demisia și fac freelancing, sunt singurel și ok, am mai multă preocupare administrativă și facturi și contracte și vânzări, dar nu mai am eu nevoie de toți oamenii ăștia. Și s-ar putea ca și aici, exact așa cum ai punctat și tu, toată decizia asta să aibă mai puțină legătură cu prezentul și mai degrabă cu trecutul. Apropo de stiluri de atașament, apropo de etape ale dezvoltării și mecanisme de adaptare în diferitele etape ale dezvoltării, adică în momentul în care vine această parte din mine sau vine acest gând sau vine această voce care îmi spune că mai degrabă singur, pentru că XY10 și așa mai departe, e atât de important să nu confundăm sinele nostru cu aceste părți din noi care sunt niște părți protectoare, cu aceste părți din noi care sunt doar niște mecanisme de adaptare, de supraviețuire și evident că într-o situație de criză, mecanismul de adaptare sau de supraviețuire va prelua controlul sau are tendința de a prelua controlul. Și poate să ne modifice și stare și gândire, adică în momentul în care ele reiau controlul, eu asta observ la mine, că mi se modifică, îmi găsesc argumente în linie cu mecanismul ăla, care nu sunt doar niște gânduri, sunt și, le simt și fizic câteodată. Am avut experiența asta înainte de sărbători să trăiesc ceva care pe mine m-a deturnat emoțional extraordinar de tare, profesional, unde o săptămână când contemplam ideea de a închide tot și a rămâne singur și a face chestii care țin doar de mine,
simțeam ușurare fizică. O eliberare. Da. Da. Pe măsură ce a trecut timpul, m-am distanțat un pic de intensitatea emoțională a experienței ele, am început să-mi dau seama, am început să simt și povara singurătății, am început să-mi aduc aminte cum era când eram singur și n-aveam cu cine să schimb idei sau de cine să mă ajut și a început să se echilibreze până când am ajuns într-un punct în care mi-am dat seama, e mai mult mecanismul ăsta care vorbea decât... Dar asta mi se pare foarte interesant de punctat pentru oameni, că în momentele alea de intensitate, în picurile de activare care poate să dureze zile, în funcție de intensitate, sigur. sau și poate chiar săptămâni, și de miză, că ți se modifică emoție, cogniție, fiziologie, tot. Da. Și atât de important în momentele respective, apropo de ce ne spune teoria axată pe acceptare și angajament, să nu credem ce gândim. Pentru că în astfel de momente, eu cel puțin am tendința de a crede că ceilalți greșesc și că eu am perspectiva corectă. Iar asta e una dintre cele mai puternice capcane mentale în care poate să cadă cineva. Însă în momentul în care după 1, 2, 3 zile sau o săptămână vorba ta, îmi dau seama, stai puțin, nici cu mine viața nu e floare la ureche, exact. Nici eu nu sunt cel mai empatic, înțelept, nu știu, stabil și așa mai departe, coleg din lume. Oare cu ce am contribuit aici? Oare ce din trecutul meu se repune în scenă? Și în momentul în care avem această atitudine, deja perspectiva va fi foarte diferită. Chiar vreau să te invit la asta. Vreau să le vorbim oamenilor acum despre oglinda asta, gândire liniară, gândire circulară. O să aibă pe ecran și un slide în timp ce povestim despre diferențe. Mie a plăcut foarte mult și e ceva unde de când înregistrăm sezonul ăsta împreună și de când povestim, mi-a adus niște actualizări în cum mă uit la relaționare. Avem așa, gândirea liniară, prima diferență, eu am dreptate, celălalt greșește în totalitate. În gândirea circulară, cum stă treaba? Faptul că amândoi s-ar putea să aibă dreptate și cred că această diferență dintre cele două paradigme sau perspective, gândirea cauză-efect și gândirea lineară sau gândirea circulară, s-ar putea să fie unul dintre cele mai importante aspecte, Paul, atunci când vine vorba de gestionarea constructivă a conflictelor. Pentru că această polarizare, această tendință de a simplifica lucrurile ne costă extrem de mult din punct de vedere relațional. Și cu toții, în momentele de criză, avem tendința de a fi destul de... poate găsești un termen mai potrivit, eu voi spune chibzuiți din punct de vedere cognitiv. Adică într-o situație de criză, cumva intrăm într-o stare de minimizare cognitivă. Absolut. Și de centrare pe sine. Asta chiar e foarte multă cercetare care arată că atunci când ne simțim amenințați, devenim foarte egocentrici, foarte focalizați pe noi. Devenim atât de absorbiți de noi înșine, de perspectiva noastră, de viziunea noastră. Și aici până și poveștile, dacă ne uităm la basme, la povești pentru copii, la filme și așa mai departe, perpetuează această perspectivă care ne arată că unul are dreptate, celălalt greșește. Că există adevăr există un singur adevăr exact. Și unul dintre ei îl deține, celălalt nu. Și în momentul în care aceasta este perspectiva, disponibilitatea de a repara, disponibilitatea de a învăța ceva din acest conflict, disponibilitatea de a flexibiliza lucrurile suficient de mult scade. Pentru că există această credință, există această convingere, păi nu sunt eu prostul relației, nu sunt eu cel care e mai fraier, nu sunt eu cel care trebuie să vină de fiecare dată și să spună îmi pare rău și hai să vorbim și așa mai departe. Însă în momentul în care trec de la această perspectivă de există un singur adevăr, el a greșit, eu n-am nicio vină și așa mai departe, la faptul că stai puțin, poate sunt lucruri care mi-au scăpat. Poate e ceva ce efectiv nu am conștientizat sau nu am realizat, sau poate e exact ceea ce spune din nou paradigma relațională și anume fiecare minte umană este extrem de subiectivă. Și acesta este un lucru important, în special pentru aceia care ne urmăresc și care lucrează în domeniul psihologie, psihoterapie, consiliere psihologică și așa mai departe, să nu cădem în capcana în care credem că doar oamenii care vin la terapie sunt subiectivi.
Și noi suntem la fel de subiectivi în ceea ce privește anumite subiecte, un topic pe care îl discutăm și așa mai departe. Adică mintea fiecăruia dintre noi este subiectivă și în momentul în care apar ciocnirile, acolo de fapt e o izbire între două perspective foarte subiective. Și dacă eu cred că există un singur adevăr, e nasol. Dacă vin și spun, ia stai puțin, oare unde e punctul meu de rigiditate? Oare unde ar fi nevoie să cresc un pic? Oare cum ar fi de văzut exact același subiect legat de cum ar arăta un proiect în practică? Unde ar fi de văzut și perspectiva ta, nu doar perspectiva mea? Pentru că ne e atât de ușor să ne impunem punctul de vedere, mai ales atunci când vine vorba de bunele intenții în legătură cu anumite proiecte. Pe mine m-a ajutat foarte mult să accept realitatea asta neurobiologică, că realitatea nu există. Pentru sistemul nostru nervos nu e o metaforă, e o realitate, că noi construim în mintea noastră ceva ce nouă ni se pare că e realitatea, dar doar ni se pare. Și atunci odată, Anil Seth m-a ajutat mult, așa felul în care conceptualizează, ăsta e un neurocercetător de la Universitatea Sussex, are și un discurs cu cum ne halucinăm realitatea, foarte fain pe TED. Și când am urmărit discursul, am reflectat la ideea asta, am zis, are foarte mult sens și eu am observat în conversații și în interacțiune că m-a ajutat să mă dau jos de pe calul ăsta alb al eu am dreptate, tu greșești, percepția mea asta, a ta e asta, percepțiile nu se pot nega, înțeleg că tu așa o vezi, eu o văd diferit, hai să vorbim. Și cred și te întreb acum că sunt și situații în care s-ar putea, dacă sunt diferențe valorice foarte mari sau diferențe de personalitate foarte mari, ca diferențele alea să fie ireconciliabile. Dar aia nu înseamnă că vreuna din ele e greșită. Faptul că noi doi colegi la birou sau parteneri de viață sau nu găsim zona de gri, nu găsim spațiul ăsta relațional circular în care să putem să trăim ok amândoi, nu înseamnă că eu am avut dreptate sau tu ai greșit, înseamnă doar că s-au întâlnit doi oameni diferiți care n-au zonă de suprapunere. Da, ok. Da. Altă diferență despre care aș vrea să vorbim aici e ideea asta cu eu sunt victima și celălalt e agresorul, eu n-am greșit cu nimic, versus perspectiva din gândirea circulară relațională, că totul e o co-creație, că fiecare dintre noi contribuie la escaladarea conflictului și când ne vorbești despre asta aș vrea poate să ne dai un exemplu. Mie mi-e ușor să înțeleg și să accept ideea asta. Mă gândesc caut un exemplu în care unul dintre partenerii în conflict nu înțelege cu ce a contribuit. Eu am avut o bună intenție față de tine, am făcut programarea asta la restaurant crezând că îți dorește asta, nu m-am gândit că pe tine o să te deranjeze că nu te-am întrebat despre cartier sau despre restaurant în sine, că mi se pare că apare des. Da, e un exemplu foarte bun. Și aici cum gândirea circulară relațională, cum poate să ne ajute să ne asumăm responsabilitatea și spunem și eu am participat la asta, chiar dacă cu ce am participat eu nu numai că n-a fost rău intenționat, a fost bine intenționat la adresa ta, dar rezultatul tot rău, apropo de percepții diferite, a ajuns la tine. Sunt mai multe aspecte. Primul gând care mi-a venit în minte pe măsură ce te ascultam a fost să admitem că nu suntem perfecți. În momentul în care eu fac o programare, fără să te întreb, pentru că mergem la terapie de cuplu, de exemplu, sau pentru că ascultăm un podcast în care se vorbește despre relații și la un moment dat am înțeles că e nevoie de surprize în relația de cuplu pentru a păstra vie flacăra pasiunii și așa mai departe. Am făcut o programare, mi-am dat programul peste cap, programul meu l-am dat peste cap, a fost dificil de rezervat la o anumită oră și așa mai departe și o grămadă de bani cu cele mai bune intenții, nu-i așa? Și vin și îți spun ție partenerul meu sau partenera mea și tu îmi spui, păi din nou ai decis fără să mă întrebi, din nou facem doar cum vrei tu, din nou bla bla și așa mai departe. Dacă eu cred despre mine că greșeala nu își are loc într-o relație de cuplu, voi spune că nu am greșit cu absolut nimic.
Dacă eu cred despre mine că ar trebui să fiu perfect și doar în momentul în care sunt perfect am voie să trăiesc în această lume, din nou voi minimiza sub orice formă contribuția negativă la ceea ce s-a întâmplat. Dacă însă vin și spun, da, se pare că bunele mele intenții n-au funcționat și pe bune, adică dacă ai ști cât de mult m-am străduit să găsesc masa respectivă și așa mai departe, doar că într-adevăr acum îmi dau seama că nu te-am întrebat. Îmi dau seama că toată pregătirea asta a fost doar în capul meu, adică de la ultima ședință de terapie care a fost acum o săptămână și jumătate și până acum eu m-am gândit la asta, dar pe tine nu te-am întrebat. Și adevărat că nici n-am ținut cont de faptul că tu acum ești într-o perioadă stresantă la muncă pentru că ai un deadline pe un anumit subiect și că poate în momentul ăsta n-ai niciun chef să ieși cu mine la restaurantul despre care anul trecut mi-ai vorbit într-una. Adică asta este perspectiva circulară sau relațională. Să văd și perspectiva ta, și perspectiva mea, și felul în care s-au influențat reciproc, felul în care, chiar dacă au fost multe bune intenții, dar dacă n-au fost discutate cu celălalt, asta nu înseamnă că pe viitor n-ar fi bine să continui să fac din când în când surprize, dar să văd în ce măsură se potrivesc cu felul în care arată viața ta. Îți mulțumesc și mai vreau să dau un exemplu care e în sprijinul ideii astea de co-creație și că noi participăm la ce trăim, fie bine, fie rău. Mă gândesc la o situație din trecutul meu relațional în care aveam frustrarea asta că sunt singur, că partenera mea nu contribuie cu mai mult efort, acțiune, inițiativă, mai ales la anumite planuri ale vieții noastre. Și în comunicare ăsta era un lucru pe care îl spuneam, băi, nu faci aia, te-am rugat să faci aia. Eu fiind de altfel un om care sunt foarte atent să comunic ce am nevoie. Nu mă supăr dacă nu-mi citești gândurile, mai degrabă am tendința să mă supăr dacă am comunicat foarte clar ce am nevoie, mi-ai zis da și nu se întâmplă. Și, mă rog, când s-a încheiat relația, am putut să observ cu distanța facilitată de distanța fizică și emoțională, că eu nu-i dădeam ocazia omului ăstuia să se implice, pentru că dacă pe mine, de exemplu, mă deranjau vase nespălate în casă sau o formă de dezordine, mă apucam să fac ordine înainte ca omul ăsta să aibă ocazia să facă ceva. Și ăsta e un exemplu. Sau dacă unul dintre noi e hiperfocalizat pe economisit, grijă față de bani și așa mai departe, financiară. în dansul circular dintre noi, în perspectiva asta relațională, spațiul ăsta e plin. Tu nu mai ai unde să contribui cu asta. Și mă duce cu gândul și la situații pe care le văd frecvent în mediul business, în corporate, cumva, unde cineva poate să fie frustrat că, uite, colegii mei n-au inițiativă, nu propun mai mult și mai des, dar în fiecare săptămână eu propun ceva nou și le dau ceva de făcut. Sau poate în momentul în care vin cu inițiativă și propun ceva, minimizez, devalorizez, resping, critic, judec. Și aici mi se pare cu adevărat valoros să ne gândim, băi, ăsta e deznodământul pe care îl avem, mă nemulțumește, hai să văd cum contribui și eu la el. Că nu e un gând ușor, mai ales dacă ai genul ăsta de structură, de comunici clar ce ai nevoie, ceri explicit lucruri, verifici că ălalt a înțeles, poate să fie foarte contraintuitiv să vezi că ai o contribuție. Sigur. Dar merită să ne luăm timp să reflectăm la asta. Absolut. Mă mai gândeam în timp ce vorbeai la ceea ce spune Brené Brown în Racing Strong, mi se pare. Și anume că în situații de criză sau în situații dificile, în situații de ceartă și așa mai departe, mintea are tendința de a construi o poveste imediat și de cele mai multe ori acea poveste nu are nicio legătură cu realitatea. Sau nu are nicio legătură cu ceea ce se întâmplă în aici și acum, mai degrabă se bazează pe o serie de elemente de ficțiune, și cu ce amintiri, resturi din trecutul nostru și așa mai departe. Și de asemenea mi-a mai venit în minte un alt lucru foarte important apropo de acest aspect, că în perspectiva lineară avem tendința de a lipi etichete. Unul e bun, celălalt e rău, unul e chibzuit, celălalt e mână largă și așa mai departe. În momentul în care lipim aceste etichete, știința relațiilor ne spune că e ca și cum ne-am limita posibilitatea de un upgrade din punct de vedere relațional.
Și atunci secretul e, pe de o parte, să dăm etichetele afară din relație și, pe de altă parte, mai e un aspect foarte, foarte important și anume să mă întreb când am făcut și eu același lucru. Sau care e acel domeniu al vieții în care Ce frumos. nu... Îmi place ordinea, apropo de exemplu pe care l-ai dat și îi cer jumătății mele de cuplu. Al meu de a fi ne limitează. Exact, pe de o parte, dar pe de altă parte merită să te întrebi oare care sunt acele aspecte ale vieții în care spun că îmi place ordinea, dar acolo nu e valabil acest lucru. Adică cum arată această lipsă de ordine într-o zonă a vieții mele la care poate nu m-am uitat prea mult? Și mi-a venit acest exemplu în minte și legat de etichetele în ceea ce privește gestionarea banilor. Că avem această credință sau tendință de a crede că unii dintre noi suntem mult mai chibzuiți financiar. Și așa e, într-adevăr, pe anumite domenii, pe anumite arii ale vieții, dar chiar și cele mai chibzuite din punct de vedere financiar persoane, dacă stau și își înțeleg cu adevărat deciziile financiare, o să vadă că există zone ale vieții unde sunt mână largă, că există zone ale vieții unde parcă nu mai aplică regula respectivă. Și oamenii de lângă noi văd asta foarte bine, mult mai bine decât percepem noi. Și aici recomandarea sau ce le propunem oamenilor este să reflecteze la comportamentele lor și la cum se poziționează. În momentul în care cred că tu ești un om rău, să mă întreb, ia stai puțin, oare care sunt acele acțiuni ale mele care ar putea să facă parte din această categorie? Nu să mă pun doar în categoria oamenilor care fac terapie, încerași și așa mai departe. Hai să zicem că descoper un aspect al vieții mele unde și eu sunt mână largă, să zicem. Simulam asta în capul meu și nu l-am găsit încă, dar mai dați-mi niște timp. Să vorbim cu Cristina. Hai să zicem că ele există, dar în continuare pe mine poate să mă deranjeze la partener, în cazul meu, că, nu știu, nu te uiți, comanzi mai multă mâncare decât mâncăm și aruncăm în fiecare săptămână mâncare. Care e și risipă și lipsă de respect față de resurse, dar mie poate să mi se pare că e și o lipsă de respect față de bani, e lipsă de chibzuință financiară și aici sunt curios, îmi dau seama că poate și eu am chestia asta pe un plan al vieții mele. Asta ce ne spui e că se traduce în ar trebui să fiu mai relaxat și flexibil cu lipsa ta de chibzuință pe teme alimentare pentru că și eu cheltuiesc așa pe, nu știu, aparatură? Se poate traduce în maniera asta, dar s-ar putea, nu știu dacă traduce sau s-ar putea manifesta un alt concept recent prin faptul că dai dovadă de un pic mai multă empatie față de punctele mele de creștere, în comparație cu varianta în care spui eu de fiecare dată, întotdeauna, niciodată nu greșesc, doar tu greșești. În momentul în care conștientizezi și tu acele zone ale vieții în care ești mai puțin chibzuit din punct de vedere financiar, o să poți să empatizezi un pic mai mult cu struggle-ul meu, pentru că e clar că pentru mine s-ar putea să fie asta un punct de creștere. S-ar putea să fie acea zonă a personalității mele care nu a beneficiat de suficient de multă susținere în trecut, mai atras tu în calitate de prieten, partener, coleg și așa mai departe, pentru că inconștient am văzut în tine ceva ce în mine nu există. Dar în momentul în care tu te transformi în educatoarea critică sau în învățătorul critic sau în părintele critic care mă desfințezi doar pentru că tu te descurci atât de bine, asta nu înseamnă neapărat că o să mă ajute. Absolut. Dar atunci când tu realizezi că asta e puțin, e un proces chestia asta cu chibzuința sau cu ordinea. Mie mi-e simplu pentru că așa m-au crescut ai mei, dar colegii ăștia au crescut într-o altă familie în care alte reguli, alte obiceiuri și așa mai departe, adică nu e vorba despre lipsă de voință. Nu e vorba despre indiferență, nu e vorba despre faptul că nu mă iubește, e vorba despre o structură amplă care s-a dezvoltat în 20, 30, 40, 50 de ani. Nu o să integreze celălalt atât de ușor doar pentru că eu am spus că vreau să fie ordine în casă. Adică stai puțin, dar cine ești tu să vii să-mi spui că vrei să fie ordine în casă? De unde atitudinea asta de superioritate? Înțeleg că asta îți place ție, că asta îți dorești tu și așa mai departe, dar universul nu se învârte doar în jurul unuia dintre noi. Are sens? Foarte mult, dar vreau să nuanțăm un pic. E și o întrebare de la comunitate, de la Ioana aici, mi se pare bună și o combin cu încă una. Ioana ne întreabă cum procedăm în situații, în conflict în care partenerul e
intră în spațiul ăsta cu eu n-am nimic, ignore, evită sau în toate cazurile minimizează și nu vrea să continue. Cred că e o situație des întâlnită. La mine relația de cuplu cu siguranță e printre cele mai des întâlnite. Evident că sunt subiectiv și părtinitor în răspuns. Pentru că ce îmi doresc eu în astfel de momente e să simt că am putere și că nu depind atât de mult de jumătatea mea de cuplu. Și când ea vine și îmi spune că vreau să vorbim, eu o să spun nu. Am suficient de multă putere în relație încât nu vorbesc acum cu tine. Dar în același timp îmi doresc ca ea să nu renunțe. Și după o jumătate de oră, după o zi, după 2 zile să vină din nou să tragă de mine și să-mi spună hai să vorbim și pe măsură ce trece timpul eu am din ce în ce mai multă disponibilitate. Adică atunci când vedem că celălalt minimizează extrem de mult, a merge cu o atitudine de maximizare extremă sau de control nu cred că e benefic. Okay. Însă a respecta spațiul celuilalt, fără să ne supărăm foarte tare, fără să ne retragem foarte tare și a mai reveni din când în când, cred că e una dintre strategiile care poate fi extrem de utilă. Ok, deci a revenit din când în când, dându-i totuși omului spațiu. Te mai întreb de una. Mie, în situațiile astea în care interlocutorul îmi spune n-am nimic sau sunt bine sau... Nu vorbesc de cuplu unde sunt hiper vigilent, am tendința să fiu foarte, foarte radar așa după ton, Dar dacă e o relație profesională, de exemplu, și eu spun, băi, uite, am nevoie să facem asta, văd că ălălalt se supără, nu mai vorbește, poate zic, e ceva, s-a întâmplat ceva, nu am nimic, tendința mea zic, ok, bine, atunci am nevoie să... O variantă, aceea în care vin și mindset-ul e, suntem într-un context profesional, eu sunt la conducere, primești bani pentru asta. La mine nici nu e din spațiul ăsta că eu sunt la conducere și, mă rog, e ideea că primești bani în sensul că amândoi avem ceva de făcut aici, care e muncă, nu e distracție, nu e facultativ, trebuie să facem asta. Opțională. La mine vine din spațiul în care, băi, eu te respect și ești un adult care îmi spune că n-ai nimic. Eu observ în tonul tău că poate ai, cu filtrele mele, cu mintea mea, mie așa îmi sună când ai, dar pentru mine să vin să zic sigur n-ai nimic, ai pățit ceva, hai că te simți supărat, e o infantilizare, eu așa o percep în relație cu oamenii cu care lucrez, în care mi se pare, suntem adulți, dacă tu îmi spui că n-ai nimic și că vrei să te las în pace, eu te cred. Și asta sunt curios, e bine așa sau e lipsă de sensibilitate? Ar trebui să fiu mai receptiv poate la dinamica asta inconștientă? Cred că e loc de creștere într-o astfel de perspectivă și e loc de creștere mai ales în ceea ce privește conceptualizarea asta circulară sau relațională. Pentru că vin eu și te întreb cum ești. Și văd toate aceste lucruri pe care tu le-ai exemplificat, faptul că nu ești bine, dar îmi spui că ești bine, că nu ai disponibilitate, n-ai deschidere și așa mai departe. Și întrebarea e cum conceptualizezi sau cum interpretezi eu atitudinea ta? Care sunt primele lucruri care... La mine e diferit dacă e o relație de cuplu. Să rămânem în cadrul profesional. Uite, eu în situația la care mă gândesc, deci asta în care observ că nu ești bine, non-verbal, eu sunt destul de senzitiv la ton, mimică, postură și observ că parcă în egală măsură sunt conectat și la faptul că avem treabă, trebuie să rezolvăm asta, eu am o oră pentru subiectul ăsta, după aia intru în altceva. Ce îmi vine mie natural să fac în situația aia să zic ok, hai să ne concentrăm pe treabă. Dar cum și interpretezi? Spune-mi înainte de ce faci, cum interpretezi atitudinea mea sau atitudinea celuilalt. Incongruentă între ce îmi spui și ce simt sau ce văd. Deci îmi dă o stare de tensiune că parcă nu e cum zici. Bun. Care în istoricul meu energia asta o avea taică-miu foarte mult, în care nu vorbea, se închidea în el, dar în egală măsură mie nu mi se pare că e treaba mea în rolul de coleg. Nu știu cum să spun, să
depune efort să te deschizi, să te reglezi, să-ți fac ceva în contextul în care tu îmi spui că nu ai nevoie. Te-aș opri un pic doar ca să mă asigur că am înțeles. Deci spui că pe de o parte percepe această incongruență între ce spune celălalt și ce transmite și acest lucru se leagă sub o formă sau alta de relația cu tatăl tău sau îți aduce aminte de dinamica cu tatăl tău, care și el avea uneori tendința de a minimiza anumite lucruri și tu în calitate de copil poate te simțeai uneori responsabil să... Și în relație cu taică-mi îmi dădea instant un sentiment din ăsta de trebuie să fiu foarte atent, vigilent, să nu-l trigăruiesc, să nu fac ceva care să-l ducă la furie sau la... Să fii foarte atent, foarte vigilent, să nu pui sare pe rană, ulei pe foc și așa mai departe. Ceea ce în viața mea adultă e cumva, nu știu cum să, poate mă ajut tu să observ sau să înțeleg mai bine, în timp ce vorbesc cu tine observ că și aici nu vine să vorbesc despre cum te simți sau să te întreb ok, parcă mi se pare că nu ești bine, deci nu vine să sap în zona asta, dar nici nu-mi vine să mă dezangajez din conversație și să plec sau să evit cum era cu tata. E ok, am înțeles că ești bine, hai să trecem la treabă. Bun. Deci e varianta în care nici nu-ți vine să sapi foarte mult, nici nu eviți sau nu te retragi din relație, ci mai degrabă hai să facem ceea ce e menit să facem într-un context profesional. Bine, Ok. Ce altceva crezi că ai putea face? Sau cum altfel ai putea interpreta că e ca și cum, e doar proiecția mea, dar e ca și cum ai face același lucru pe care îl făcea și băiețelul Paul. Nici nu își asumă prea multă responsabilitate, nici nu se retrage, e act like normal și lucrurile se așează cumva. Ce simt eu că e diferit față de cum era atunci, e că atunci era frică, emoția prezentă, acum e mai degrabă iritare. Mai ales că eu am și sentimentul ăsta că sunt un om, am un model despre mine în capul meu, că sunt un om cu care poți să vorbești, care e receptiv să te ajute, să te asculte, și când zic, băi, cum ești? Sunt bine. N-am nimic. Ok, nu e nimic, hai să facem treaba. Care observ că și la mine e cu o doză de iritare, de frustrare, de ceva din spațiul ăsta, dar te întreb specific aici pentru că mie îmi pasă de relațiile cu oamenii din jurul meu. Că sunt cuplu, că sunt colegi, că sunt parteneri, nu sunt indiferent la ele. Pe de altă parte, eu am reflexul ăsta să mă hiperresponsabilizez cu ce simt oamenii importanți pentru mine. Că mi se întâmplă, de exemplu, să mă gândesc o zi, 2, 3, o oră, 2, 3 după la interacțiunea cu omul ăla. Deci observ preocuparea, dar încerc să evit să ajung într-un spațiu în care mă simt responsabil pentru cum să simt toți oamenii importanți din viața mea, că e epuizant. Și e și default, e unde îi vine sistemului meu nervos natural să ducă. Și de-aia îți pun întrebarea asta, că s-ar putea să nu fiu singurul care are procesul ăsta. Cu siguranță, da. Și încerc să găsesc echilibrul ăsta între îmi pasă de relație, de exemplu, după momentele alea, caut momente de reconectare, de reuniune, dar nu în fiecare zi, la fiecare ședință, dar nici să ajung în spațiu în care interacțiunile profesionale sunt o veșnică terapie. Că mi se pare că mai ales în genul nostru de muncă, unde facem terapie, training, coaching, e foarte ușor să ajungi să faci asta tot timpul cu toată lumea din jurul tău, ceea ce eu nu vreau. Să crezi că faci asta sau tot să timpul crezi cu toată lumea din jurul tău. Să-mi dau seama, știi, pentru că îmi dau seama că tu acum simți ceva și nu-mi spui ce simți de fapt, eu vreau să te ajut să recablezi mecanismul tău din copilărie în care te închizi în tine. Nu știu, există și terapie pentru asta. Sigur. Și mai e aici un aspect după care ne întoarcem la exemplu pe care l-ai adus în discuție. În momentul în care intrăm în acest rol de terapeut în toate sau în cele mai multe contexte ale vieții noastre profesionale, de fapt ieșim din paradigma relațională.
și ne atribuim acest rol de superioritate. Exact. De eu văd mai multe, înțeleg mai multe și așa mai departe, ceea ce e o mare păcăleală. Dar revenind la acest exemplu, deci ne-am oprit în punctul în care colegul spune că sunt bine, sunt ok și n-am nimic. Una dintre formele tale de răspuns este aceea în care spui ok și atunci să mergem mai departe. Da. Și întrebarea mea a fost ce ai putea face diferit, dacă îți vine ceva în minte aici. Îmi vine în minte că aș putea să împărtășesc ce simt efectiv. Băi, aud că n-ai nimic, dar eu ce observ la tine e că ți-a scăzut tonul, că te uiți în altă parte, că ți-a scăzut nivelul de energie, dar pe mine asta mă duce într-o conversație. Dar ne oprim ca să nu mergem foarte departe. Da. Deci, pe de o parte, o alternativă ar fi aceea în care i-ai spune și tu celuilalt ce simți și cum se vede dinamica sau, nu știu, momentul prin ochii tăi. Bun? Și aici sunt multe alte episoade care ar putea să urmeze. Ce altceva? Mergem înainte, așa cum propuneam inițial, și după aia vorbim într-un moment în care e și ce îmi vine să fac de altfel. Acum avem treabă, trebuie să facem sarcina asta, dar după poate mai vorbim un pic, poate mergem la masă împreună, poate cândva săptămâna asta, când avem un alt context, te întreb cum ești, ce-ai pățit, cum te simți, ceva. Pe principiu alerg măslina până în momentul în care... Și pe principiul ăsta de cleaning the air, cumva, că mie, ca și în exemplu tău cu colegul tău, mie nu-mi vine natural să existe tensiune acumulată, nevorbită, mi se pare că erodează, taxează bugetul ăla de energie încet, dar sigur și nu e ceva ce tolerez ușor în viața mea. Astea îmi vin în minte, adică... Ce-ți vine în minte că ar fi de făcut, dar nu ți-e ușor să faci? Sau nu ai vrea să faci? Cred că cel mai puțin spun ce simt și cum mă afectează răspunsul omului eluia. Dintr-un spațiu de a împărtăși ce simt. Cel mai natural îmi vine să compartimentalizez, să zic ok, treabă. Cel mai puțin îmi vine să spun, băi, eu nu mă simt confortabil, am sentimentul că e niște tensiune, înțeleg că tu zici că nu e nimic, dar la mine ajunge altfel, eu nu mă simt ok cu asta și îmi vin în minte mai multe instanțe cu oameni diferiți. Și asta e partea mai provocatoare, mai... Cred că e lucru pe care îl fac cel mai puțin în momentul ăla. Acum, parte din motivul pentru care nu îl fac în momentul ăla e că eu sunt coleric temperamental și în momentele alea pe mine mă ia flama repede. Și de cele mai multe ori am observat în timp că dacă lazi niște spațiu și timp, iese mai bine decât dacă deschid subiectul imediat pe moment. Acum, diferența e că mie, pe moment, mi-e și greu să vorbesc cum am vorbit acum. De-aia te întrebam mai la începutul conversației din episodul ăsta dacă tu în momentele de tensiune, când ești activat emoțional, când se îngustează percepția, îți mai găsești inteligența, cuvintele, conceptele să o spui așa. Că mie, cum să zic, apare frustrare, iritare, poate chiar mânie și acolo vine să zic, bă, iar zici că n-ai nimic? Să vede că ai ceva. De ce zici iar că n-ai nimic când e clar că ai ceva? Și aia, în practică, am observat că nu face decât să-l închidă pe ălalt și mai tare și tot așa. Și are foarte, foarte mult sens ceea ce spui, inclusiv cu faptul că ești coleric și așa mai departe, și în același timp tot timpul apare și întrebarea dacă e doar o chestiune biologică sau e și o chestiune de deficit de abilități sau de lipsă de practică. Știi că în momentul în care noi ne expunem suficient de mult la o anumită situație neplăcută, sistemul nostru nervos învață să facă anticipări mai favorabile succesului în comparație cu situația în care n-am mai făcut asta, n-am practicat asta din vari motive. Și poate că într-adevăr ăsta ar fi punctul de creștere ca concluzie, să îți exprimi un pic mai des trăirile în momentul în care există această lipsă de congruență între ce spune și ce face celălalt. Când percepi poate acest haos între, asta e puțin, am întrebat ceva, cu seninătate, cu deschidere și răspunsul a fost sunt bine, ok și așa mai departe. Deci punctul de creștere ar fi
să împărtășești mai des ce simți, iar paradigma relațională are aduce în discuție și faptul că e foarte important să verifici disponibilitatea celuilalt pentru împărtășire. Adică nu e pe de o parte paradigma individuală care spune că e dreptul tău să împărtășești și să pui în cuvinte ce se întâmplă și de asemenea adăugăm și faptul că e de verificat disponibilitatea celuilalt. Uite, Da, în situația asta specific, cum ne întreba și Ioana cu partenerul care spune sunt bine, n-am nimic sau evită, verificarea disponibilității, cum arată? Că omul ne-a zis deja că e bine sau că nu vrea să vorbească sau evită. Cum Uite, o facem în situația asta? Am auzit de la tine, Paul, că ești bine. Și o parte din mine nu crede asta și aș vrea să vorbim când ai avea disponibilitate. Ok. Corect. Am înțeles. Ăsta e un exemplu. Da. Și înțeleg. Sau e varianta în care îmi spui că ești bine, mie îmi sare muștarul, merg în birou, după care mă întorc și spun am auzit că ești bine, nu știu, la mine se simte altfel când, cum arată agenda ta când ai spațiu sau dincolo de agenda când ai disponibilitate mentală să vorbim despre ceva. Uite, toată discuția asta mă duce cu gândul la a te întreba ceva ce poate ieși în mintea unor oameni care ne privesc și anume, sunt și situații din astea de tensiune sau potențial conflict pe care e bine pur și simplu să le lași să treacă? Sigur că sunt. Te întreb asta pentru că mi s-a dus gândul și în spațiul ăsta. Știi, mă gândeam la oamenii cu care lucrăm, cred că și tu și eu din mediul business, cu agende super pline, cu responsabilități, cu astea, căruia dacă le spui la orice tensiune relațională, întreabă-l pe ălalt dacă are disponibilitatea să vorbim despre asta când ai timp în agenda, păi am în august, 25 august. Și la mine cum ajunge, și te întreb dacă ajunge corect, e când sunt niște încărcături emoționale puternice care ne afectează munca, funcționarea, relaționarea, merită să le vorbim când suntem stabili și cât mai repede. Dacă sunt mici fricțiuni, coliziuni, nu știu, puncte de tensiune, dar care nu simți încă m-am culcat în noaptea asta, mâine sunt bine și văd că și tu pare că ești bine, nu simt animozitate, tensiune, astea sunt unele pe care le putem lăsa pur și simplu la capitolul am mai dat azi într-o groapă, dar mașina a ajuns cu bine la destinație. Da. Uite, în relația noastră de cuplu, Andrei are un simț al umorului care mie îmi lipsește. Eu am tendința de a face pe deșteptul și pe terapeutul, ea nu gestionează prea bine momentele respective pentru că nu vrea o relație cu deșteptul și cu terapeutul. Și drept urmare, e rar o să mă întrebe când am disponibilitate să vorbim despre ceva, din contră și irită anumit termeni din psihologie. Însă are un simț al umorului care detensionează atât de bine anumite momente intense. În momentul în care eu îi răspund superficial sau minimizez sau nu am chef sau nu am disponibilitate, ea cumva are un mod în care aduce o energie care imediat m-a relaxat. Așa că evident că nu e nevoie de fiecare dată să recurgem doar la strategii atât de puțin specifice familiilor din România. Putem diversifica repertoriul. Secretul e, și asta am discutat și noi, că e bun simțul umorului, dar n-ar fi benefic pentru relația noastră de cuplu ca toate momentele de tensiune să fie gestionate doar recurgând la umor, glume și așa mai departe. Adică important e această flexibilitate. Și cred că umorul inclusiv, asta spune și John Gottman în cărțile lui, inclusiv în contexte profesionale, poate dezamorsa un conflict, o ceartă într-un mod aparte, dacă nu e un soi de ironie la adresa celuilalt, ci mai degrabă autoironie, adică... Eu ce am auzit în mediul business și când lucrăm PCM-ul, când lucrăm modelul care se uită la personalitate pentru oamenii care au etajul ăsta de rebel puternic, care schimbă moneda umorului în comunicare, statistic așa din miile de profile văzute, sunt mulți oameni care la un ultimele paliere ale personalității. Mediul business are legătură cumva și cu perioada când s-au născut, cât de cultivat, cât de încurajat a fost asta și am auzit destul de des feedback-ul că în situații tensionate, când cineva care are etajul ăsta puternic glumește, mie mi se pare că își bate joc de mine.
Și atunci asta aș aduce doar nota asta de subsol, că el poate fi foarte folositor dacă la mine n-ajunge drept atentat la stima mea de sine, respect la persoana mea. Altfel, dacă simt că îmi vrei binele și râzi de noi, nu de mine sau de situație, e super. Sau dacă... Pe mine ce mă mai ajută mult la Andreea e că, nu știu dacă percep din prima când vrea binele, însă percep disponibilitatea sau dorința ei de conectare și altfel decât m-aș fi așteptat. Deci tu vezi în asta o nevoie, o tentativă de conectare. Exact, și văd o chestiune în care mă surprinde cât de abilă e și e ceva ce mie îmi lipsește, adică mie nici prin cap nu mi-ar trece să spun replica respectivă și e genul ăla de wow, da, ce tare, cât de cool. Într-un fel mă gândesc că lucrurile astea poate să și reseteze tiparele automate în care intrăm, poate să ne scoată un pic de pe șină. Mie îmi vine în minte un conflict din relația de cuplu, când Cristina într-o ceartă, eu intrasem pe filmul meu cu eu nu înțeleg. Am făcut asta, eu nu înțeleg ce e greșit, eu nu înțeleg de ce nu e bine și la un moment dat stăteam pe scaun așa cu capul în jos și m-am trezit cu o pernă în cap. Care a fost reset complet. Eu eram acolo, eu nu înțeleg, să țin firul roșu, bang! Și am râs. Nu încurajăm gestiunea conflictelor aruncându-i partenerului cu o pernă în cap mereu, dar ce am observat că a făcut pentru noi și pentru mine în momentul ăla a fost că m-a scos complet din filmul cu nu înțeleg, în care eu, cum să zic, cu instrumentele, cu lucrurile astea pe care le folosim, când îmi mai rămâne buget energetic, mă văd cum intru. Mă aud, efectiv, iar am început cu nu înțeleg. Și câteodată am destulă energie să zic, fă altceva, zi altceva, nu știu. Ce ai nevoie de la mine, nu știu, du-te în altă parte. Câteodată trenul merge, cum ziceai și tu, în 30% din situații, să duce fix pe șina aia și am nevoie de pauză, de spațiu, de să treacă timp, să dorm, să mi se curețe sistemul nervos și după aia zic, ok, că am auzit asta, am înțeles corect, verificarea asta. Vreau să mergem neapărat spre finalul episodului și la călăreții apocalipsei relaționale. Foarte mult îmi plac. Sunt mai mulți decât știam că sunt 4, dar aici observ că sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, poate. Vedem. Deci, John și Julie Gottman i-au conceptualizat. Avem critică, defensivitate, dispreț și împietrire. Primii 4 originali. Aș vrea să ne vorbești despre fiecare, să ne luăm un exemplu scurt și cum arată antidotul, că mai mult decât a lista călăreții apocalipsei, adică modurile astea de funcționare și de comunicare în relație care erodează relațiile și duc la finalul lor cel mai frecvent, hai să vedem călărețul, antidotul. Critică. Mie îmi place să leg aceste concepte de conflictul constructiv și conflictul destructiv. Excelent. Cu care aveți un slide. Am putea trasa o concluzie până acum apropo de podcast și anume că, sau de subiectul podcastului, conflictul poate să fie benefic, poate să aibă sens, e de-a dreptul necesar și util uneori când s-a blocat informația, energia nu mai curge, gândurile, mințile și așa mai departe. Însă, de cele mai multe ori avem tendința de a merge către conflictul destructiv, tocmai pentru că nu avem suficient de multă experiență. Și atunci, critica, de exemplu, e un element care virează dinspre conflictul constructiv către conflictul destructiv. Căutai cartea. Mă uitam după carte, da. Da, că vreau să-l arătăm. Și critica apare în momentul în care avem perspective diferite și eu vreau să îți dovedesc cât de mult greșești, cât de naiv, cât de imatur, cât de infantil vezi tu realitatea și atunci vin și lipesc tot felul de etichete de persoana ta. John Gottman spune că critica de cele mai multe ori lovește personalitatea, sufletul, sinele, intenția. Și nu se axează doar pe comportament. Că dacă m-aș axa doar pe comportament, acolo s-ar putea să nu mai fie critică. S-ar putea să fie o formă de feedback, poate nu cel mai inteligent, dar în momentul în care pun un egal între comportamentele și personalitatea ta, asta este o critică. Deci când eu spun, ești rigid, nu-ți pasă, ești nesimțit, ești bătut în cap. Da. Iar începi? Iar tu? Iar felul tău? Iar ai întârziat? Iar și așa mai departe? Atunci când generalizăm.
Toate acestea Și când sunt... zic nu-ți pasă? Și când zic că nu-ți pasă, pentru că e o formă de generalizare. Nu spun doar acum, în acest moment, simt că nu-ți pasă. Spun ție nu-ți pasă, băi, nu-ți pasă. Bun. Și în momentul în care eu am această atitudine critică, dinamica relațională este una în care tu intri în defensivă, de cel mai multe ori. Și aici a intra în defensivă presupune a avea diferite forme de reacție sau răspuns sau de comportament, de justificare, de atac la adresa mea, de contraatac, de victimizare, adică cumva încerci să-mi transmiți că tu nu ești așa. Și că, păi, dar nu ții tu minte în momentul în care ți-am cerut părerea, te-am întrebat X, Y, Z și așa mai departe, adică ne distanțăm destul de mult. Eu te-am criticat în legătură cu un subiect, e adevărat că am generalizat, tu intri în defensivă, te scuzi și așa mai departe. Iar asta de cele mai multe ori duce la dispreț. Pentru că dinamica asta critică-defensivă, ea escaladează. Și disprețul este o combinație de critică și superioritate, iar disprețul poate să fie exprimat verbal sau non-verbal. Disprețul este exprimat verbal în momentul în care sunt sarcastic, în momentul în care sunt ironic, în momentul în care te tot de fiecare dată, emoțiile tale, sentimentele tale, nevoia ta de ordine, copilașul Paul care ar trebui protejat și așa mai departe. E o formă de dispreț. Însă de asemenea, în momentul în care noi ne certăm și tu, ăsta era un exemplu foarte des prezent în relația de cuplu a părinților mei, tata vorbea destul de prost limba română, drept urmare, în momentele de conflict nu se exprima foarte bine și mama îl corecta din punct de vedere gramatical. Deci, inclusiv atunci când e o conversație dificilă și eu vin și spun, nu așa se pronunță cuvântul respectiv, nu-l folosești corect, e o formă de dispreț. Dar și atunci când tu vorbești și eu îmi dau ochii peste cap. Hai că vreau să te ascult. Spune-mi cum stau lucrurile, Paulică. Spune-mi cum stau lucrurile și în momentul respectiv la fiecare cuvânt pe care tu l-ai verbalizat îmi dau ochii peste cap, ridic sprânceana, ridic colțul gurii, sunt din nou atitudini mai puțin ok. Și se pare că dintre cei 6 călăreți ai apocalipsei relaționale, ăsta e ca un acid sulfuric pentru siguranța relațională. Și e corect, mi-aduc aminte corect, nu știu dacă în Relationship Cure spuneau asta, că odată ce cuplul ajunge în spațiul ăsta de a comunica așa, scade probabilitatea reparării. E un pic mai greu, e mai provocator de ieșit, pentru că în momentul în care tu experimentezi disprețul meu verbal sau non-verbal, s-ar putea să experimentezi și foarte, foarte multă rușine. Și noi știm că această emoție de rușine e greu de gestionat, mai ales de cineva cine nu are suficient de multă alfabetizare emoțională. Și atunci acest dispreț din partea mea sau exprimat din ambele direcții ar putea să ducă la cel de-al 4-lea călăreț, și anume acest blocaj în comunicare, această împietrire, care de foarte, foarte multe ori e o exprimare relațională a noastră, a bărbaților. Cum ziceam? Cum mai vorbim, sunt bine, n-am nimic. Exact. Și ce mai punctează foarte frumos John Gottman e că nu e un soi de nu-i pasă celuilalt, nu-l interesează sau că nu e importantă relația, e mai degrabă acest zid pe care le ridic pentru a reduce stimularea, pentru că dacă mai vine stimulare verbală, vizuală, cognitivă din partea ta, simt că îmi pierd autocontrolul și voi izbucni, voi reacționa și așa mai departe. Și apoi mai sunt ceilalți 2 călăreți despre care într-adevăr se vorbește mai puțin, și anume controlul, această tendință de a decide, de a alege în așa fel încât să se întâmple lucrurile cum cred eu că e bine, în așa fel încât să stea lucrurile așa cum eu mi-am imaginat că ar fi bine să arate. Aici un intră proiect. Și a stabili reguli pentru tot, a stabili contracte. În special acele reguli care cred, din punctul meu de vedere, că sunt importante. Dau un exemplu, că poate e mai ușor așa. Dacă avem o tensiune în relație pe tema timpului petrecut împreună și unul spune, zi-mi de câte ori pe săptămână vrei să ne vedem și câte ore vrei să stăm. E ăsta un mecanism din registru control? Eu vreau să înțeleg dacă sunt specific deschis ce și vrei. disponibil să stabilim împreună, nu. Spațiul din care o zic nu e unul de curiozitate autentică, e unul de zi-mi ce vrei să fac ca să n-ai dreptul să fii supărat.
E suficient de multă deschidere acolo încât să te întrebi și pe tine. Am venit eu cu inițiativa, am parcurs foarte mult din proces, dar pare că am un pic de deschidere și poate că asta duce la mai multă deschidere. Dar în momentul în care spun, băi, Paul, nu mai ridică vocea nimeni aici, nu trântește nimeni. În momentele respective e o chestiune de... Adică, ia stai puțin, e acest dublu standard de foarte multe ori în control prezent. Că eu vreau ca ție să-ți fie bine, înțelegi? Și vreau să ai un stil de viață sănătos și să mergi la sală și să avem grijă la ce mâncăm și așa mai departe. Da, sunt toate foarte drăguțe, utile, dar stai puțin. Ok. Și apoi mai e beligeranța, care e un termen împrumutat din psihologia militară și care se referă la declarația de război. Cum arată, cum sună? Ești bine? Ok, las că o să vezi tu de aici încolo cât de bine ești în echipa noastră. Aha. Pe răzbunare. Nu aduci copiii acasă la ora 5, nu las că o să vezi când mai vezi tu copiii de aici încolo. Okay. Până acum ți-a fost greu în relația cu mine, drăguțule? Trebuie să vezi de aici încolo. Ți-a fost greu? N-a fost suficient sex și așa mai departe? Lasă. Adică în momentul în care e o amenințare clară, evidentă, fără urme de interpretare și așa mai departe și într-adevăr nu ne ajută prea mult dacă ne axăm doar pe călăreții apocalipsei relaționale. E foarte important să vedem cu ce înlocuim și aici devine cu adevărat valoroasă teoria lui Gottman și anume să vedem ce putem pune în locul fiecărui comportament. Antidotul sau alternativa pro-relațională pentru critică e să-mi exprim nevoile și să nu punctez atât de mult ce nu faci bine, ci mai degrabă să spun ce am nevoie să faci sau ce am nevoie să se întâmple. Pentru că în momentul în care e o conversație dificilă, de cele mai multe ori, și poate că nu e cazul tău, dar mulți dintre noi ne blocăm în capcana în care nu vreau să mai faci asta, nu mai țipa, dar nu-ți spun exact care e așteptarea, care e nevoia, care e dorința, care e visul din spatele struggle-ului sau din spatele suferinței, așa că exprimarea nevoilor e un punct de creștere. Și emoții și nevoi. Și emoții și nevoi. Aici avem exprimarea emoțiilor. E și o formă de vulnerabilizare. Pentru că pe mine mă ajută mult asta. De asta am simțit să te întreb, pentru că în momentul în care aud când tu ai făcut X, la mine a ajuns așa și am simțit Y, sunt foarte deschis și dacă îmi pasă de tine, nu vreau să-ți fie rău, nu vreau să te simți singură, nu știu, tristă, neputincioasă, nevăzută. Dacă în schimb îmi spui nu-ți pasă de mine, care e critică, în mintea mea automat începe să fac o listă cu toate instanțele în care am făcut lucruri pentru tine și să-ți demonstrez opusul. Și nu le-ai văzut. Și exprimarea asta a emoțiilor plus a nevoilor versus critică, mi se pare că merge bine pentru că e foarte greu să contești cum să simte cineva, e foarte ușor să contești interpretarea lui despre ce faci tu. Și atunci, deci emoții, spunem ce simțim și spunem ce avem nevoie. Exact. Bun. Exact. Te super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Și aici e provocator pentru cei mai mulți români.
apropo de stilurile de parenting care ne-au fost aplicate, apropo de familiile în care am crescut, apropo de faptul că de cele mai multe ori nu știm care sunt nevoile noastre sau nu știm care sunt emoțiile noastre, apropo de lipsa de limbaj suficient de evoluat aici. Și apoi antidotul pentru defensivă e o chestie extrem de contraintuitivă și anume asumarea responsabilității. Da, pare că am adresat iar prea multe întrebări. Da, pare că iar am făcut eu de prea multe ori ordine, deși am stabilit că vom contribui împreună. Da, îmi dau seama că poate tonalitatea vocii mele n-a fost tocmai ok. Da, îmi dau seama că... uite, un alt exemplu... înainte de Crăciun, cât timp mai avem? Să știu Păi, cât de... ok, da? mai avem 20 de minute. Înainte de Crăciun am avut stabilit o întâlnire cu o colegă și a întârziat 40 de minute. Ioi. Nu e așa, Da, exact, da, asta a fost și reacția mea. Ea mi-a scris, e mai amplă toată treaba apropo de perspectiva circulară, pentru că ea a anticipat că s-ar putea să întârzie, eu am zis hai să ne întâlnim atunci la o altă oră, pentru că am suficient de multă flexibilitate în program. Ea a zis că nu, ne întâlnim la ora stabilită și mai e un aspect foarte, foarte important de inclus în discuție pe care ea nu-l știa, faptul că ne-am întâlnit la prânz. Și eu sunt într-un program de fasting în care nu mănânc între 8 seara și 12 la prânz. Întâlnirea era la 1:30. I-am zis că nu la 1:20, dacă ne întâlnim mai târziu de 1:20, am să mănânc un pic ca să nu-mi fie foarte foame și apoi mâncăm prânzul împreună. I-a zis că nu. În fine, a întârziat cele 40 de minute. Nu faptul că a întârziat, că m-a anunțat că s-ar putea să întârzie, m-a făcut să mă transform într-un om lipsit de maniere la restaurant și a venit i-a venit ca o floricică în perspectiva mea, veselă, generoasă, încântată de faptul că ne întâlnim, generoasă în exprimare și să mă îmbrățișez eu și am zis, nu vreau să mă îmbrățișez, nu, și eu mâncam acolo, că îmi comandasem, a ajuns pe la ora 2, mâncam frustrat, nervos și așa mai departe. Însă, apropo de asumarea responsabilităților, ea a venit și a zis, îmi pare rău. Și nu, asumarea responsabilităților nu e echivalentă cu asta, îmi pare rău și hai să trecem peste. Okay. Asumarea responsabilităților presupune, am întârziat, și am zis, ce vrei să fac? Cu ce anume te pot ajuta ca să trecem peste momentul ăsta? Și răspunsul meu a fost să-mi permit să fiu trist și furios și supărat, să nu mă faci să-mi înghit toate aceste emoții, să trec imediat peste tensiune ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Adică în momentul în care, și cu cele mai bune intenții, știut că nu avem foarte mult timp la dispoziție, hai să nu-l risipim prin supărările astea relativ mărunte. Dar asumarea responsabilității presupune să admiți că prin atitudinea ta, comportamentul tău, ai contribuit cu ceva la starea de disconfort a celuilalt și nu e suficient îmi pare rău. E nevoie de a tolera încărcătura responsabilității tale un pic mai mult. Okay. Pentru că în momentul în care nu mi-asum responsabilitatea, celălalt are tendința de a crede că ceva nu este în regulă cu el sau cu ea. Adică dacă eu sunt ok că tu ai întârziat 40 de minute și tu nu-ți asumi responsabilitatea, dar eu de fapt nu sunt ok cu asta, mă întreb ce este în neregulă cu mine. Mm-hmm. În momentul în care tu vii și spui, da, într-adevăr, pe bună dreptate, 40 de minute e mult, îmi pare rău, în momentul respectiv, celălalt se liniștește. Situația nu escaladează. Și eu aici simt că e și o diferență în comunicare care face toată diferența, și anume în procesul ăsta de asumare a responsabilității, dacă eu pot să-ți dau, să vorbesc cu tine într-un fel care să-ți dea de înțeles că autentic am înțeles cum te-a afectat purtarea mea sau lipsa mea de purtare sau ce am făcut sau ce n-am făcut, e mai ușor de liniști sistemul nervos al ăluilalt. Asta nu se face cu un îmi pare rău și atât. Da. Dacă îmi pare rău și îmi dau seama că pentru tine era important să ajung la timp, ți-am stricat și programul cu masa, îmi pare rău, ce-mi iau de aici pentru data viitoare e când propui altă oră să zic da la ea dacă nu sunt sigur că pot să ajung la timp. Da. Încă o dată îmi cer scuze pentru asta, am învățat ceva din interacțiunea asta, e mult mai ușor de crezut decât îmi pare rău, deci ce mâncăm? Mm-hmm. Da. Zic asta că tot așa mă gândesc la niște instanțe de la PCM, de la curs, în care vorbim despre cum adresăm nevoia asta psihologică de recunoașterea convingerilor celuilalt, pe care unul din
tipologie o are foarte intensă și văd frecvent când oamenii exersează răspunsuri că zic, da, am înțeles că tu ai nevoie de, dar e foarte puțin timp petrecut pe a arăta luilalți că autentic înțeleg unghiul, lentila, filtrul în care tu vezi realitatea, înțeleg ce impact a produs asupra ta. Îmi pare rău că simți asta, că ultima mea intenție era să am impactul ăsta asupra ta. Și aici aș rectifica. Nu-mi pare rău că simți asta, îmi pare rău pentru comportamentul în care m-am implicat. Ok. Adică îmi pare rău pentru că am întârziat. Dacă... În momentul în care spunem că îmi pare rău pentru că simți asta, e din nou ca și cum e vorba despre un defect al tău. Adică îmi pare rău că simți asta pentru că nu e suficient de... În momentul în care spun îmi pare rău că am întârziat, îmi pare rău pentru comportamentul meu și pentru toată această tensiune care s-a creat, deja mi-asum responsabilitatea pentru acțiunile mele. Ok, deci să vorbim despre jumătatea noastră despre comportamentele mele. În momentul în care vine vorba de procesul de reparare, a spune că îmi pare rău pentru ceea ce simți, nu e cel mai benefic lucru pe care îl putem verbaliza. Sunt multe alternative mai bune. Pentru că în momentul în care eu spun da, mi-asum responsabilitatea pentru că am întârziat și îmi pare rău pentru comportamentul meu, trăirile tale sunt valide, în momentul respectiv am normalizat mult mai mult decât îmi pare rău pentru ceea ce simți. Pe mine de-a dreptul mă irită în momentul în care, dacă de exemplu mi s-a întâmplat ceva și ne întâlnim pe stradă sau îmi dai un mesaj și îmi spui că îmi pare rău pentru ceea ce simți, nu percep neapărat grija sau empatia ta. Ce interesant! E o chestie mai degrabă de simpatie, de superioritate, e mult mai benefic pentru mine dacă îmi spui, da, știu că de neplăcut se simte asta, da, mi s-a întâmplat și mie uneori, da. Aici te întreb dacă e iară de testat de la o relație la alta și de verificat. Că pentru mine, dacă îmi spui, băi, îmi pare rău că treci prin asta, îmi pare rău că te simți singur sau lucruri din registrul ăsta, nu numai că nu mă irită, pe mine, cum să zic, a spune ceva legat de ce simt, a lua în seamă, a lua cunoștință de cum m-am simțit, mă ajută. Mă ajută în egală măsură și să aud că celălalt își asumă responsabilitatea pentru cum comportamentul lui a contribuit la ce simt eu. Dar mă ajută și să îmi fie clar că știi ce simt când tu te porți așa. De asta te întreb dacă merită adaptat sau testat de la o relație la alta. Totul merită integrat, potrivit, ajustat în așa fel încât să... Și ieri sper frumos că, iată, doi oameni cu multe lucruri în comun, dar și cu reacții diferite la același stimul. Foarte interesant. Da. Și apoi antidotul pentru dispreț e aprecierea și admirația. John Gottman spune atât de frumos că nu poți disprețui pe cineva pe cine apreciezi și admiri, iar în relațiile de cuplu, în relațiile profesionale, în relațiile vii cu oamenii cu care interacționăm des, aprecierea și admirația e bine să facă parte din agenda zilnică. Adică în mod constant să identific care sunt lucrurile pe care le apreciez la celălalt. Antidotul pentru împietrire sau... Doar un gând aici, la apreciere și admirație, mi se pare ceva... Și după aia o să mai am o întrebare de acolo, dar mi se pare ceva ce merită să te întreb. Eu mi-aduc aminte că parcă tot ei spuneau că cele mai multe relații se încheie nu pentru că există rău în ele, ci pentru că oamenii uită să uită la ce e bine. Și ce spui tu cu a avea o practică zilnică din apreciere și admirație în relație cu partenerul, mi se pare că adresează sau, cum să zic, preîntâmpine exact reflexul ăsta al minții noastre, să ne focalizăm pe ce lipsește, pe ce e rău, pentru că sistemul nostru nervos e mai mult orientat în a vedea asta și atunci să-mi antrenez obiceiul ăsta ca zilnic să văd ce e bun la colegii mei, ce e bun la soția mea, ce e bun la copilul meu, să văd ce admir la cum ești tu, poate să contrabalanceze bias-ul ăsta către negativitate. E ceea ce mai numesc ei ca fiind depozitul de energie pozitivă sau emoții pozitive, și anume un conflict va fi mult mai ușor de gestionat și probabilitatea că el să nu alunece înspre un conflict destructiv e atunci când noi avem
acest rezervor de emoții pozitive, această bancă de apreciere și admirație suficient de bine exersată. Frumos. E într-adevăr foarte bine cum ai punctat. Bun. Antidotul pentru împietrire Da. e să avem niște strategii de autoreglare emoțională. Mhm. Adică dincolo de această retragere, izolare, distanțare, apropo de exemplele personale pe care le-am dat, pentru mine e foarte, foarte important să învăț să am și alte strategii de autoreglare emoțională, nu doar această retragere în carapacea mea. Și aici, apropo de exemplele pe care le-au spus și urmăritorii noștri, exercițiile de respirație, sportul, să bei un pahar cu apă, să repeți o mantră, să spui o rugăciune, de exemplu, pentru bunica mea, printre cele mai eficiente strategii de autoreglare emoțională se numără rugăciunea, așa cum când e foarte greu, e ceva ce o ajută să rămână prezentă mai mult în relații. Și e bine să găsim, sunt oameni care ies la alergat, care urcă, coboară scările fără să folosească liftul, adică merită să găsim fiecare dintre noi ceva ce ni se potrivește. Mai sunt și oamenii care au o reactivitate mai crescută și atunci au nevoie de ceva mai intens și anume să își bage fața într-un vas cu apă foarte rece sau cu gheață, sau adică sunt diferite în funcție de cât suntem de disregulație emoțională, avem nevoie de un repertoriu de strategii care să varieze. Important e să nu ne ducem înspre strategiile care știm că pe moment ajută, dar pe termen lung pot să aibă mai degrabă costuri, și anume alcool, medicamente, droguri. Uite, în glumele lor, soții Gottman spun că în aceste momente de autoreglare e bine să nu citești cărți cu crime și așa mai departe, ca să-ți dea idei și conținut cognitiv. Mai degrabă citește ceva ce să te liniștească din punctul de vedere al încărcăturii emoționale. Antidotul pentru control e să-i dai voie, să-i permiți celuilalt să te influențeze. Asta e foarte, foarte important și ei chiar punctează în cercetările lor că ce au nevoie să învețe femeile în ceea ce privește, e o perspectivă ușor rigidă, dar e un sens, de aceea îmi place să punctez asta. Deci ce au nevoie să învețe femeile în ceea ce privește conflictele e să aibă o pornire lină. Să nu aibă pornirea asta bruscă, pentru că se pare că primele minute din felul în care este gestionat un conflict ajunge să traseze traiectoria conflictului pe termen lung. Și noi bărbați este foarte, foarte important, apropo de controlul pe care inconștient de cele mai multe ori îl aducem în relații, să învățăm să le permitem partenerelor sau partenerilor să fim influențați de perspectiva celuilalt, adică atunci când vine vorba de a lua o decizie, de foarte multe ori noi bărbații deja am luat decizia în cap înainte de a o discuta cu jumătatea de cuplu și aici e foarte important asta e părerea mea, hai să vedem cum se vede și de la tine, ce ai face diferit, adică să ne cultivăm cât mai mult flexibilitatea. Ce descrii tu ca recomandarea lor, mi se pare că are legătură și cu strategiile astea pe care bărbații și femeile, sau culturalizarea, cu felul în care suntem crescuți, că ce povestește și Gabor, că femeile au tendința să reprime mult furie, să nu își exprime mânia și când într-un final iese, e exploziv și poate că de asta și debutul conflictelor e foarte, cuturația crescută repede de la început. Și în cazul bărbaților, eu am venit dintr-o familie în care mai mult implicit decât explicit am înțeles mesajul ăsta că bărbatul e capul familiei, cum decide Liviu, așa e, Liviu fiind tată. Și am avut nevoie să conștientizez bagajul ăsta și să-mi dau seama, default-ul în mintea mea nu-i neapărat că eu sunt bărbatul, eu decid. Dar era mai ales legat de competență, unde să pricepe unul, ăla are cuvântul suprem de spus, nu contează părerea luilalt. Cumva cam asta era dinamica a lor mei. La ce ține de bani, tata ia decizii. Sau la ce ține de chestii tehnice. Și am observat că, deși niciodată n-a fost explicită chestia asta adresată, Paul, fii atent,
bărbatul decide, femeia ascultă sau invers, m-am trezit operând cu chestia asta în relații, uite, și profesional. Dacă eu am responsabilitatea plății salariilor, dacă e organizația mea și eu sunt responsabil de asta, mă aștept să am ultimul cuvânt de spus implicit. Lucru care, ok, s-ar putea să fie adevărat că la urma urmei trebuie să își asume cineva responsabilitatea, dar e foarte util să vorbim despre asta și să fie cu cărțile pe față. Deci, mulțumesc că le-ai adus în discuție, că s-ar putea să fie util să reflectăm la care sunt presetările astea implicite cu care intrăm în conversații. Da. În timp ce vorbeam, mi-am adus aminte de un alt exemplu din relația noastră de cuplu. Și anume, Andreea e foarte atentă la calitatea hainelor, la croi, și aici pot să înțeleg de ce m-am îndrăgostit de ea, pentru că și mama e croitoreasă și a fost dintotdeauna foarte atentă la asta. Drept urmare, mie uneori mi se pare o pierdere de timp să merg în magazine sau să stau pe diferitele site-uri să aleg ceva, și de la începutul relației noastre a fost foarte plăcut pentru mine să văd că ea își asumă această grijă față de mine și e atentă și uneori îmi comandă, sau la începutul relației îmi comanda lucruri doar pentru că îi spuneam, uite, mi-am dat seama că s-a distrus tricoul meu preferat gri, aș vrea să-mi cumpăr un alt. Adică nu-i spun neapărat sau nu-i spuneam că vreau tu să faci asta, dar ea făcea asta foarte ușor. Și am ajuns în punctul relației în care comanda lucruri pentru că vedea că îmi lipsesc și pe mine mă irita. Și am spus, pe mine nu m-ai întrebat, nu ar fi cazul să... Și mi-a zis, dar până acum... sau eu mă descurc mult mai bine la capitolul ăsta. Și zic, așa e, într-adevăr, da. Adică din toate punctele de vedere te descurci mult mai bine, dar parcă aș vrea să mă întreb cel puțin, sau o nu știu, părere, un punct de vedere și așa mai departe. Și e atât de interesant cum ceva ce la începutul relației a funcționat atât de bine după o perioadă de timp și o chestie relativ banală în economia vieții mele, adică nu contează atât de mult felul în care mă îmbrac, dar prinde bine uneori să fim întrebați. Ți-ți mulțumesc. Și beligeranța, și aici antidotul e să fim cât mai focusați, cât mai deschiși, cât mai disponibili în a primi ramura de măslin sau batista albă în momentul în care este fluturată, apropo de... Pace. Exact. S-a încheiat conflictul și hai să avansăm, hai să gestionăm altfel viitorul relației. Dragul meu, te întreb o ultimă speță primită de la comunitate, ceva ce n-am adresat până acum, dar mi se pare interesantă. Ioana ne întreabă a doua oară și mulțumesc că ai repetat așa. Zice, atunci când există un conflict între copil și celălalt părinte, unde e cel mai bine să ne poziționăm? De partea părintelui, care poate acuza subminarea propriei sale autorități, sau de partea copilului, care nu are resurse și se poate simți amenințat? Imaginez că răspunsul depinde, dar... E o întrebare clasică de altfel pentru aceia dintre noi care practicăm terapia de familie și răspunsul meu de cele mai multe ori în ultima vreme a fost de partea relației. Dintre tată și copil sau dintre partenera mea și copil. Adică să nu mă situez nici de partea copilului, nici de partea partenerului, ci mai degrabă de partea relației dintre ei doi. De partea relației dintre ei doi, nu a mea cu fiecare dintre ei. De partea relației dintre ei doi. Pentru că uneori, și astea sunt răspunsuri prin care folosesc multe generalizare, dar uneori ne ducem de partea copilului și e ca și cum celălalt percepe că e agresorul din familie. Adică e destul de neplăcut, mai ales când nu vorbim despre situații de violență sau de abuz și așa mai departe, ci de o regulă, o chestie. Ai întârziat 10 minute sau o jumătate de oră și sunt niște consecințe. Și tu ești tata care vorbești despre aceste consecințe și vin eu mama sau vin eu tata, ca să nu mergem în stereotipuri, și îți spun ție mama, nu,
În casa noastră nimeni nu e pedepsit, deși consecințe e bine să existe, nu-i așa, spunem asta cu toții. Dar pentru tine s-ar putea să fie foarte neplăcut, pentru tine, mama, să fie nevoie să intervin eu și să apăr copilul de tine, mai ales dacă tu ai crescut într-o familie în care dinamica nu a fost cea mai sănătoasă din punct de vedere relațional. De asemenea, s-ar putea ca nici pentru copil să nu fie tocmai ok să vadă că eu iau partea ta de fiecare dată și spun, păi, asta a spus mama, asta a spus tata, this is it, regulile se execută, nu se discută. Ce frumos, foarte mișto. Adică nici asta nu e varianta cea mai bună. E mult mai ok într-o astfel de situație, dacă avem suficient de generos bugetul de energie, să întrebăm cu ce vă pot ajuta? Pentru că văd că ăsta e un moment tensionat și dificil. Cu ce pot eu să ajut? Sau cu ce pot să stric în momentul respectiv lucrurile? În capa Undurora. Exact. Adică poate să fie o modalitate foarte bună de a ne folosi creativitatea și imaginația pentru a ieși din acel blocaj. Și de asemenea s-ar putea să fie momente în care înțelept din punct de vedere relațional să te iau pe tine, adolescentul meu, deoparte și să vorbim despre ce s-a întâmplat aseară în cearta dintre tine și tata. Dar tot din spațiu de a nu ne asuma o parte, ci de a debriefa, de a ajuta relația dintre tine, adolescent și tată. Sau, exact, din perspectiva faptului că familia este un sistem, noi toți facem parte din același sistem, cu toții avem o responsabilitate și o contribuție și în momentul în care te iau deoparte să vorbim despre ce s-a întâmplat aseară, nu vreau să-l criticăm pe tata, să-l bârfim pe tata, să-l acuzăm pe tata, nu despre asta este vorba. Poate doar o să spun, da, uneori și mie mi-e greu când el se rigidizează. Și îl iubesc atât de tare sau iubesc pe mama atât de tare, dar uneori în momentele în care vine cu bullshit-ul ăsta psihologic din cărți, îmi vine să mă urc pe pereți, cumva normalizez experiența ta, nu dezumanizez sau devalorizez celălalt părinte, ci cumva transmit că e în regulă, hai să vedem cum putem face să trăim împreună. Și cred că de asemenea în astfel de situații ne ajută foarte mult aceste replici. Ce bine, hai să ne povestești despre ele. La care am lucrat în ultimii 2 ani. Mulțumesc frumos! Să știi că m-am uitat aseară peste carte, nu mă mai uitasem peste ea de mult timp, știam că subiectul de astăzi e conflictul și a fost o senzație foarte interesantă să o recitesc. Și pe lângă carte sunt aceste carduri cu replici care conțin tot felul de mesaje pe care le putem folosi fie în timpul conversației dificile. Acesta Ioana, părinte adolescent, doar ca să știi, avem set de cărți, cartea deja, uite, ne arată. Ce bine! Mulțumesc frumos, apreciez tare. Dar avem și carduri, Vlad, de un Zoom, dacă se poate, te rugăm. Sau, dacă se poate, da. Vedem. Asta e fix pe relația părinte-adolescent. Grozav, da. Și aici. Pe relația de cuplu, pe cum gestionăm conflictele în relația de cuplu. Iubita, ia uite cu ce vine acasă. Super. Și sunt exact 90 și ceva de carduri cu replici pe care le putem folosi în timpul conversației dificile, ca să nu escaladeze. În timpul conversației? Unele dintre ele în timpul conversației, unele dintre ele înainte de o conversație care anticipăm că s-ar putea să fie dificilă și altele după ce am dat-o în bară și ne-am dat seama că a escaladat și avem de reparat și așa mai departe. Adică sunt cuvinte, unele dintre ele s-ar putea, am auzit asta destul de des de la oamenii cu care lucrez, că li se par străine și nenaturale și nefirești și ăsta mi se pare că e cel mai bun feedback pe care l-aș fi putut primi, pentru că dacă li s-ar fi părut foarte familiare și normale în dialog, n-ar mai fost nevoie de acest produs, pentru că sunt de regulă mesaje la care nu ne gândim neapărat atunci când vine vorba de a gestiona o situație, pentru că sunt diferite de bagajele cu care am venit de acasă. Exact, și mi se pare că e foarte util că e ca și cum ai înțelepciunea de a doua zi la tine în momentul conflictului. Eu de multe ori am sentimentul ăsta, băi, ce mișto era dacă aveam luciditatea asta sau claritatea sau
curiozitatea asta la îndemână în momentul ăla, așa că iată că avem... Putem să le outsourcăm creierului de lângă noi. Și ideea de a crea cardurile a venit cumva pe ceva foarte similar cu ce ai împărtășit tu, și anume cuplul care îmi spuneau în ședințele de terapie că aș face bine ar fi dacă în momentele tensionate ai fi acolo în urechea noastră și ne-ai șopti ce să spunem. Iată. Și iată o modalitate cu alternativă la Unde le la găsesc asta. oamenii dacă vor Sunt să-și le ia? disponibile pe pagina de psihologie.ro și în librăriile mari din țară. Excelent. Și cartea? La fel. Și cartea de asemenea pe site-ul nostru și în librării. Dragul meu, minunat, îți mulțumesc. Eu vă mulțumesc și vouă că a stat până la 2 ore cu noi, ca să nu îl ducem pe Vlad în beligeranță, ne vom opri aici. Pentru că suntem aproape de marcul de 2 ore și va fi un episod consistent. Încă un episod fain din parteneriatul cu pagina de psihologie. Îți mulțumesc pentru tot sezonul ăsta. Anticipativ, suntem abia la episodul 2, dar îți mulțumesc pentru tot. Oameni buni, dacă vreți să intrați în direct cu noi în episoade, vă așteptăm în comunitatea membrilor. Găsiți toate resursele astea faine și în subsolul episodului găsiți link către ele. Cartea, cardurile se găsesc în librării, mai sunt multe alte cărți faine pe o grămadă de teme relevante în librăria, în editura paginii de psihologie. Până la următorul episod, mulțumim că ați fost cu noi și încă o dată mulțumesc. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.